Frăsinei, luna decembrie, ziua a 5-a. Cuviosul părintele nostru Sava cel Sfințit. Pe când Teodosie cel tânăr ținea sceptrul împărăției grecești și avea 27 de ani în împărăție, s-a născut cuviosul părintele nostru Sava în părțile Capadociei și în mitropolia Cezarei, într-un sat ce se numea Mutalasc, sat care la început era neînsemnat, iar mai pe urmă, prin Sfântul Sava, care s-a născut întrânsul, s-a arătat mai slăvit decât Armatem, care a odrăslit pe dumnezeescul proroc Samuel. Părinții fericitului Sava se chemau Ioan și Sofia și erau de bun neam și binecredincioși, iar când era pruncul de 5 ani, s-au dus părinții lui în Alexandria la slujba împărătească, pentru că Ioan era ostaș. Prin prunia lui Dumnezeu, Sava a rămas cu averea părinților la Ermie, fratele mamei sale. Și întrucât Ermie avea o femeie cu nărav rău și sfatnică, supărându-se copilul, s-a adus la Grigorie, fratele tatălui său, care viețuia într-alt sat ce se numea Scanda, pentru care pricină s-a ridicat vrajbă între unchii lui. Iar părinții lui, zăbovind multă vreme în Alexandria, Ermie și Grigorie se certau între dânsii, căci fiecare dintre ei voia să-l aibă pe el, nu atât pentru că îl iubeau pe copil, pe cât ca să fie părtaș avuției tatălui său, iar fericitul copil, având înțelegere de bătrân și văzând gâlceava și sfada unchilor săi, s-a lepădat de toată averea părinților și, mergând în mănăstirea lui Flavian, ce era departe de satul Mutalasc, ca la 20 de stadii, a luat chipul îngeresc, fiind atunci abia de 8 ani, și viețuind acolo, a învățat repede psaltirea și celelalte sfinte scripturi și sporea în fapte bune, luând aminte la rânduiala monahicească. Și nu după multă vreme, păcându-se între dâns și unchii fericitului Sava, au venit la dânsul în mănăstire și au început a-l răzvrăti, sfătuindu-l să iasă din acea sfântă ogradă și să-și ia femeie cu care să viețuiască în averea părintească. Iar el, voind mai bine a fi lepădat în casa lui Dumnezeu decât a viețui în locașurile păcătoșilor și iubind mai mult viața monahicească decât cea mirenească, nu asculta de unchii săi și sfatul lor cel înșelător îl lepăda zicând: Eu fug ca de un balaur de cei care îmi poruncesc a mă lepăda de calea lui Dumnezeu, pentru că mă tem ca nu cumva cu vorba lor cea rea să-mi strice obiceiurile mele cele bune și apoi să aduc asupra mea blestemul cu care blestemă prorocul pe cei care se dedau la îndărătnicii, despre care zice: blestemați sunt cei ce se abat de la poruncile tale. Cu aceste cuvinte, izgonind de la dânsul pe unchii săi, care nimic n-au folosit, el se sârguia în mai mari nevoințe cu osteneliile și înfrânările, chinuindu-și trupul și robindu-l pe el Duhului. Deci, fiind biruit, șarpele acela care prin avere și însurătoare voia să-l scoată din sfântul locaș, ca din sălășluirea raiului, s-a apropiat alt ispititor spre a ispiti pe sfântul, adică diavolul îmbuibării pântecelui, căci fericitul, lucrând odinioară în grădina mănăstirii, a văzut un măr foarte frumos într-un pom și, fiind biruit de cuget, a rupt mărul acela, vrând a-l mânca mai înainte de vremea rânduită și de obișnuită binecuvântare. Dar aducându-și aminte că în rai, cu astfel de rod, șarpele a adus spre păcat pe cel dintâi om, s-a oprit de a-l mânca și se osândea singur în sine zicând: frumos și bun era rodul cel ce a omorât pe Adam, și aruncând mărul la pământ, l-a călcat cu picioarele, călcând împreună cu dânsul și gândul său, iar mai vârtos zdrobind capul șarpelui lăcomiei de pântece, apoi și-a pus însuși legământ să nu mai mănânce mere până la moartea sa. De atunci toată pofta și-o biruia prin înfrânare, mâncând și dormind puțin, pururea petrecând în osteneală, pentru că mâinile lui erau întinse ori spre rugăciune, ori la lucru. Și măcar că era tânăr, dar îndată s-a făcut deopotrivă în fapte bune cu toți părinții cei bătrâni care se aflau în acea mănăstire. Odinioară s-a întâmplat unui frate ce avea slujba pităriei, că și-a udat hainele sale de ploaie și era vreme de iarnă, când nu strălucea soarele. Deci, neavând unde să-și usuce hainele, le-a băgat în cuptorul de copt pâine, deasupra lemnelor și le-a uitat acolo. După puțin timp s-au adunat frații să coacă pâine și au aprins lemnele în cuptor, neștiind că pitarul își pusese în trânsul hainele sale să se usuce. Și aprinzându-se lemnele foarte tare, și-a adus aminte pitarul de hainele sale și s-a întristat mult pentru ele.
Acolo era și fericitul Sava, care, văzând întristarea fratelui, nu s-a temut și, făcându-și semnul Sfintei Cruci, a intrat în văpaia cuptorului. O minune! Precum altădată tinerii, prin credință, nu s-au ars în cuptorul Babilonului, așa și copilul Sava, pentru dragostea cea către frate, a ieșit din cuptor nevătămat, aducând în mâinile sale hainele fratelui nearse, asemenea și ale sale rămânând întregi. Această minune, văzând-o, frații s-au înspăimântat și ziceau unii către alții: ce are să fie copilul acesta mai târziu, dacă s-a învrednicit de la Dumnezeu cu un dar ca acesta, chiar din tinerețile lui? Și a petrecut fericitul în acea mănăstire 10 ani, mergând din putere în putere și din slavă în slavă. Apoi a vrut să se ducă la Ierusalim, să se închine sfintelor locuri, să cerceteze pe părinții care viețuiau acolo prin pustietățile cele de prin prejur, să se folosească din vorba cea împreună cu dânsii și să-și găsească acolo un loc spre sălășluire pusnicească. Deci, apropiindu-se de arhimandrit, a cerut voie ca să-l elibereze pe el cu rugăciune și cu binecuvântare spre Sfânta Cetate. Iar arhimandritul n-a vrut să-l lase, zicând: nu este bine, tânăr fiind, să umbli aiurea, ci mai de folos să-ți este să stai într-un loc. Dar Dumnezeu, care le rânduiește pe toate spre folos, a poruncit arhimandritului în vis să nu oprească pe Sava, zicând: dă-i drumul să-mi slujească mie în pustie. Atunci, chemând arhimandritul pe fericitul, i-a dat binecuvântare și cu rugăciune l-a liberat spre drumul său, iar el, povățuit fiind de dreapta celui preanalt, a venit în Ierusalim în al 18-lea an al vârstei sare, la sfârșitul împărăției lui Marchian și a patriarhiei lui Iuvenalia. Și intrând în mănăstirea Sfântului Pasarion, în vreme de iarnă, l-a primit Elpidie arhimandritul și l-a dat unui bătrân capadocian, la care, iernând, gândea la viața pusnicească, pe care de mult cu mare dorință o râvnea, și auzind de Eftimie cel Mare, care strălucea cu faptele cele bune și cu minunile în pustia aceea dinspre părțile de răsărit ale Ierusalimului, a voit a-l vedea. Deci, cerând binecuvântare de la întâi stătătorul, a plecat și, ajungând în lavra Marelui Eftimie, a petrecut acolo câteva zile, așteptând vremea în care i-ar fi fost cu putință a vedea pe cel dorit, căci cuviosul nu venea totdeauna în sobor, ci numai o dată pe săptămână sau de 2 ori și la zile însemnate. Și venind sâmbăta, Sava a văzut pe cuviosul Eftimie ducându-se la biserică și a căzut înaintea lui, rugându-se cu o sârdie să-l primească și pe el în lavra sa. Iar minunatul Eftimie, văzându-l așa tânăr, l-a trimis în mănăstirea aceea mai din vale, care era făcută pentru noi începători, adică la fericitul Teoctist, poruncindu-i să poarte grijă de acel monac tânăr. Apoi a prorocit pentru dânsul că în scurt timp, cu darul lui Hristos, va străluci în viața cea monahicească mai mult decât mulți alții și că va fi propovăduitorul tuturor pusnicilor din Palestina și va ridica lavră mai mare decât toate lavrele din toate părțile acelea. Și fiind primis la Sava în mănăstirea cea mai din vale, s-a dat pe sine cu totul lui Dumnezeu și săvârșea toate slujbele mănăstirii cu ascultare, fără cârtire, cu supunere smerită și într-o osteneală cu o sârdie, încât se minunau părinții de atâta iubire de osteneală și de obiceiul lui cel bun. Iar diavolul, vrând să-i facă împiedicare, a născocit un astfel de lucru. Era în mănăstirea aceea un frate de neam din Alexandria cu numele Ioan. Acela, auzind de moartea părinților săi, i-a băgat vrăjmașul în mintea lui un gând netrebnic ca să meargă și să rânduiască averea rămasă de la părinții săi. De aceea supăra pe egumenul Teoctist cu dese rugăminți să-l lase să se ducă în Alexandria și cerea ca și pe Sava să-l lase să meargă împreună cu dânsul, să-i fie spre ajutor ca unul care era puternic cu trupul și putea să-i slujească bine pe cale. Și silit, fiind Teoctist de rugămințile cele cu sârguința ale lui Ioan, i-a dat drumul să meargă în patria sa și l-a liberat împreună cu dânsul și pe Sava, după cererea lui, și s-au dus. Ajungând ei în Alexandria și îngrijindu-se de averea ce rămăsese după cei morți, fericitul Sava a fost cunoscut de părinții săi Ioan și Sofia, care se întâmplaseră într-acea vreme acolo pentru că tatăl său avea o dregătorie ostășească în Alexandria din porunca împărătească. Atunci începea pentru fericitul Sava a doua nevoință de mai mare luptă decât cea dintâi, pe care a avut-o când l-au chemat unchii lui din mănăstire în lume pentru însurătoare,
pentru că mai mult îl sileau părinții lui, pe de o parte cu rugăminți și cu lacrimi, iar pe de altă parte cu cuvintele cele drăgăstoase și înșelătoare, ca să lepe de hainele cele negre și să le îmbrace pe cele albe, apoi urmând vieții lor să se facă ostași în locul tatălui său. Iar fericitul, pricepând că acea întâlnire și cunoștință cu părinții săi s-a făcut prin meșteșugirea vrășmașului, s-a împotrivit tare firii sale, pentru că s-a lepădat de dragostea către părinți și trecând cu vederea rugămintea lor cea cu sârguință și lacrimile cele multe, s-a făcut ca un diamant tare, neclintit în buna sa hotărâre, răspunzând părinților: mă tem de cel care a zis, cel ce iubește pe tatăl său sau pe maica sa mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine, și care nu-și va lua crucea sa și nu va veni după mine, nu este vrednic de mine. Deci cum vă voi cinsti pe voi mai mult decât pe Dumnezeu și viața voastră deșartă mai mult decât crucea și ostășia voastră lumească, mai vârtos decât ostășia cea duhovnicească? Căci dacă împărații pământești o sândesc la chinuri pe ostașii care fug din cetele lor, cu atât mai mult împăratul ceresc ca nu va cruța pe aceea care, înscriindu-se în ostășia lui mult mai cinstită, cad din ceata lui cea aleasă. La sfârșit, fericitul Sava a adăugat și aceasta: voi dacă mă veți sili mai mult la aceasta ca să mă lepăd de ostășia lui Hristos cea prea frumoasă, apoi mai mult nu vă voi mai numi părinții ai mei. Iar Ioan și Sofia, văzând inima fiului lor neînduplecată către dorința lor, au încetat de a-l mai supăra și cu multă tânguire l-au eliberat fără voia lor. Apoi l-au rugat să ia ceva din averea lor pentru cele ce îi vor fi de trebuință. Deci au dat 40 de galbeni, iar el nu voia să ia nimic, dar ca să nu mâhnească până în sfârșit pe părinții săi, a luat numai 3 galbeni, însă și pe aceea, întorcându-se în mănăstire, i-a dat în mâna igumenului său Teoctist. Și împlinindu-i se lui în acea mănăstire 10 ani, cuviosul Teoctist s-a mutat la Domnul, iar după dânsul s-a ales cuviosul Marin, bărbat cu fapte bune, dar și acela, săvârșindu-se după 2 ani, a venit după dânsul Longin, bărbat bun, iar fericitul Sava împlinea într-acea vreme 30 de ani de la nașterea sa. Atunci, apropiindu-se de egumenul Longin, l-a rugat ca pentru viața cea fără tulburare să-i dea voie să se închidă în peștera cea de lângă mănăstire, în partea dinspre miază zi. Iar Longin a vestit prin scrisoare despre această dorință a lui pe marele Eftimie. Acesta, având urechile sale pline de povestirile despre viața lui Sava, cea fără prihană, despre postirea, rugăciunile, blândețea, smerenia și despre celelalte fapte bune ale lui, plăcute lui Dumnezeu, a scris înapoi lui Longin să nu o pleci pe Sava a se osteni precum voiește. Deci la început i s-a poruncit fericitului să petreacă într-acea peșteră numai 5 zile în săptămână, apoi, după cererea lui, 5 ani a fost liber a petrece întrânsa, iar viața lui în peșteră era așa: 5 zile postea, negustând nimic, nici ieșind din peșteră. Lucrul lui era acolo împletirea de coșnițe, din care în fiecare zi împletea câte 10, iar în gură și în minte avea rugăciunea neîncetată către Dumnezeu. Și venind sâmbăta, ieșea de dimineață din peșteră în mănăstire, aducând cu sine 50 de coșnițe. Apoi sâmbăta și duminica se împărtășea cu sobornicească rugăciune și, întărindu-și trupul cu hrană, iarăși intra în peșteră în seara duminicii, ducând cu sine stâlpări de finic cât puteau să-i fie destule pentru împletirea a 50 de coșnițe. Într-o asemenea osteneală și postire ca aceea, petrecând el în acea peșteră 5 ani, l-a luat cu sine marele Eftimie la ostenelile cele pusnicești, ca pe un monac desăvârșit care în anii săi ce tineri a ajuns la măsura părinților, celor ce au îmbătrânit într-un faptele cele bune, pentru care pricină marele Eftimie îl numea tânăr bătrân, căci fiind tânăr cu trupul, avea ca un bătrân înțelepciune duhovnicească și viață curată. Deci a ieșit împreună cu dânsul marele Eftimie din Lavră în a 14-a zi a lunii ianuarie, ducând împreună cu el și pe fericitul Domitian, și ei s-au dus în pustia Ruva, vrând să petreacă acolo tot postul mare până la Duminica Stâlpărilor. Apoi a vrut odată bătrânul să treacă prin altă pustie ce era deasupra Mării Moarte, dinspre miază zi, unde a venit împreună cu amândoi ucenicii săi, Domitian și Sava, în niște locuri fără apă. Fiind dar și sămare, fericitul Sava a ostenit și, slăbind de sete, a căzut neputând a mai merge.
Deci, făcându-i se milă de dânsul Marele Eftimie, a căzut la rugăciune, depărtându-se de dânsul ca de o zvârlitură de piatră și se ruga, zicând: Doamne Dumnezeule, dă apă ca să se potolească setea acelui frate care a slăbit. Apoi, sculându-se de la rugăciune, a săpat în pământ de 3 ori cu un lemnișor ce se întâmplase acolo și îndată a izvorât apă vie, din care, bând sava, s-a întărit. Și de atunci a primit putere dumnezească, a răbdat de sete prin pustie. Apoi, sosind duminica stâlpărilor, s-au întors în lavră. Și trecând puțină vreme, cuviosul și de Dumnezeu purtătorul, părintele nostru Eftimie, s-a mutat la Domnul, fiind patriarh în Ierusalim, Anastasie. Iar după mutarea Sfântului Eftimie și după săvârșirea altora din părinții bătrâni ai acelei lavre, văzând Sava că se schimbă rânduielile mănăstirii, s-a dus în pustia acestea dinspre răsărit împrejurul Iordanului, unde într-acea vreme se rălucea ca o stea luminoasă cuviosul Gerasim cu viața sa cea îmbunătățită. Fericitul Sava era atunci de 35 de ani de la nașterea sa, când s-a sălășluit în pustie singur și a fost ispitit de diavol, care a ridicat asupra lui război. Căci odată, odihnindu-se Sfântul după osteneală, la miezul nopții s-a închipuit diavolul într-o mulțime de șerpi și de scorpii, venind asupra lui spre a-l înfricoșa. Dar el îndată s-a sculat la rugăciune și era în buzele lui psalmul lui David, care zice: Nu te vei teme de frica de noapte, peste aspidă și vasilisc vei călca. Acestea, zicând el, îndată a pierit diavolul cu toate înfricoșările lui. După câteva zile, iarăși s-a închipuit diavolul în chipul unui leu înfricoșat și s-a repezit la Sfânt, ca și cum ar fi vrut să-l sfâșie, și apropiindu-se se dădea înapoi, apoi iarăși se repezea și iarăși se dădea înapoi. Iar cuviosul, văzând pornirea fiarei și darea înapoi a ei, a zis: Dacă ai luat stăpânire de la Dumnezeu a mă mânca, pentru ce te oprești? Iar de nu, pentru ce te ostenești în deșert? Căci te voi călca pe tine, leule, fiind înarmat cu puterea Hristosului meu. Atunci îndată diavolul, care se arătase în chip de fiară, a fugit cu rușine. Din acea vreme i-a supus Dumnezeu toate fiarele și balaurii, încât umbla prin mijlocul lor ca prin mijlocul oilor celor blânde. Odată umblând prin pustie, a întâlnit 4 țăracini foarte flămânzi și slăbiți. Acelora, poruncindu-le să stea, a scos din haină niște rădăcini care se chemau melagri, cu care și el însuși se hrănea, precum și miez de trestie. Iar ei, mâncând, s-au întărit și, însemnând locul șederii lui, s-au dus. După câteva zile au venit la dânsul, aducându-i pâine, brânză și curmale, dându-i mulțumire pentru facerea de bine, căci în zi de foamete i-a hrănit pe dânsii. Iar el, umilindu-se, a zis în sufletul său cu lacrimi: O amar suflete al meu, acești oameni, pentru o mică facere de bine pe care le-am făcut odată, cât sunt de mulțumitori, iar noi ce vom face? Primind totdeauna darurile lui Dumnezeu cele negrăite, suntem nemulțumitori, viețuind în lene și în nepurtare de grijă și nepăzind sfintele lui porunci. După aceasta a venit la dânsul un monah cu numele Antie, iubitor de fapte bune, care mai înainte petrecuse multă vreme cu cuviosul Teodosie. Acela, legându-se prin dragoste de fericitul Sava, a început a viețui împreună cu dânsul, iar odată au năvălit asupra lor agarenii, care au trimis pe unul înaintea lor ca să omoare, iar cuvioșii părinți, rugându-se către Dumnezeu, îndată s-a deschis pământul și a înghițit pe acel agarean. Apoi ceilalți agareni, văzând acea minune, s-au temut și au fugit. După aceea, fericitul Sava, prin tovarășul său Antie, s-a cunoscut cu cuviosul Teodosie și mare dragoste au câștigat între ei. Și împlinindu-se al 4-lea an al petrecerii Sfântului Sava în pustie și străbătând de el și alte locuri ale pustietății, s-a suit pe un deal înalt, unde împărăteasa Evdochia, soția împăratului Teodosie cel tânăr, s-a îndulcit de învățătura cea folositoare de suflet de la Marele Eftimie. Acolo Sava, petrecând toată noaptea în obișnuitele sale rugăciunii, s-a arătat o vedenie. Era îngerul lui Dumnezeu prea strălucit, arătându-i o vale pe care curgea odată pârâul din Siloam către miază zi, și lângă vale era o peșteră înspre răsărit. Deci îi poruncea îngerul să locuiască în acea peșteră, vestindu-i cum că cel ce dă hrană dobitoacelor și puiilor de corbi, acela îl va hrăni și pe dânsul în acea peșteră.
Apoi, sfârșindu-se vedenia și făcându-se ziua, s-a pogorât Sava din dealul acela și, fiind povățuit de Dumnezeu, a aflat peștera aceea pe care i-a arătat-o îngerul în vedenie și s-a sălășluit întrânsa, fiind de 40 de ani de la nașterea sa. În acel an s-a mutat la Domnul Anastasie, patriarhul Ierusalimului, lăsând după sine în scaun pe martirie, iar Zinon împăratul, omorând pe tiranul Vasilisc, și-a primit împărăția sa. Iar peștera aceea în care s-a sălășluit cuviosul Sava avea suire la dânsa foarte grea. Pentru aceea a legat din peșteră o frânghie pe care se pogora după apă la izvorul ce se numea Eptastom, ce era departe de peșteră ca la 15 stadii, și viețuind cuviosul în peștera aceea, la început se hrănea cu buruienile ce creșteau prin jurul peșterii, iar Dumnezeu, care a poruncit să se sălășluiască acolo, i-a trimis hrană prin oameni barbari, precum odinioară prin corbii lui Ilie, prorocul în Horat. Că după câtva timp, trecând 4 săracini prin locul acela, au aflat peștera cuviosului Sava și voiau să se suie la dânsul, dar nu puteau pentru greutatea urcușului, iar fericitul, văzându-i pe dânsii de sus, le-a slobozit frânghia ca să se suie la el. Iar ei, intrând în peșteră, n-au aflat la dânsul nimic și s-au minunat de viața și de obiceiul lui cel bun, apoi, făcându-li se milă, s-au sfătuit ca să aibă purtare de grijă pentru hrana lui. Deci veneau adeseori la dânsul și aduceau pâine, brânză, finice și alte mâncări. Și-a petrecut cuviosul în acea peșteră 5 ani singur, vorbind numai cu Dumnezeu și cu rugăciunile cele neîncetate, biruind pe vrășmașii cei nevăzuți. Apoi a binevoit Dumnezeu, a încredințat sufletele multora și al face povățuitor și păstor al oilor celor cuvântătoare, căci după 5 ani de petrecere liniștită în acea peșteră, au început mulți a veni la dânsul din diferite locuri, vrând a viețui lângă el, iar el, primindu-i pe toți cu dragoste, dădea fiecăruia loc îndemânatic pentru nevoință. Apoi, zidindu-și chilii, viețuiau cu plăcere de Dumnezeu, privind la chipul vieții cele pline de fapte bune ale cuviosului Sava. Deci s-au adunat la dânsul în puțină vreme până la 70 de frați, între care cei mai aleși erau aceștia: Ioan, care după aceea a fost egumen al lavrei celei noi, Iacov, care a zidit lângă Iordan lavra ce se numește Pirghion, Firmin și Severian, dintre care unul a alcătuit lavră în Malise, iar celălalt a făcut o mănăstire în Varihe, și Iulian, economul lavrei de la Iordan, care se cheamă El-Chierava, și alți mulți bărbați sfinți, ale căror nume sunt scrise în cărțile vieții. Tuturor acelora le era egumen cuviosul Sava. Și înmulțindu-se frații și făcându-se lavră pe deal, din partea dinspre miază noaptea pârâului, cuviosul a zidit o biserică mică în vale, în mijlocul pârâului celui uscat, și când venea la dânsul cineva din cei sfințiți, îl ruga pe acela de săvârșea Sfânta Liturghie, iar el nu voia să primească hirotonia din smerenie, nici pe vreunul din frați nu voia să-l ridice la treapta preoției. Și fiind prin locul acela lipsă de apă, pentru că izvorul era departe, Sfântul s-a rugat într-o noapte zicând: Doamne, Dumnezeul nostru, de este voia Ta să fie locuit într-o slava preasfântului Tău nume locul acesta, caută spre noi robii Tăi și ne izvorăște apă spre potolirea setei noastre. Astfel, rugându-se, s-a auzit un glas din pârâu, unde, căutând, fiind lună plină în noaptea aceea, a văzut un asin sălbatic cum, săpând cu piciorul în pământ și punându-și gura la locul cel săpat, a băut apă. Deci, îndată, pogorându-se cuviosul Sava la locul acela unde a văzut pe asinul cel sălbatic, a început a săpa și, săpând puțin, a aflat apă multă și s-a făcut izvor purgând cu îndestulare, împlinind toată trebuința lavrei și neîmpuținându-se niciodată. Iar într-o noapte, umblând el împrejurul pârâului și cântând psalmii lui David, i s-a arătat un stâlp de foc lângă surpătura care era în partea râului dinspre apus și a stat Sfântul la rugăciune până la revărsatul zorilor. Apoi, luminându-se de ziua, s-a dus la locul acela unde văzuse stâlpul și a aflat o peșteră mare și minunată în chipul unei biserici, care era făcută de mână dumnezească, iar nu omenească. Aceea avea intrare largă dinspre miază zi și lumină îndestulătoare de la soare. Deci acea peșteră, împodobind-o, a făcut o biserică.
și a poruncit fraților ca în toate sâmbătele și duminicile să se adune întrânsa la cântare. Apoi și el s-a sălășluit aproape de acea biserică nefăcută de mână, zidindu-și chilie pe o piatră înaltă, și a făcut o ușă tăinuită la biserică, prin care, intrând, petrecea ziua și noaptea în rugăciune. Înmulțindu-se mereu numărul fraților, încât s-au făcut până la 150, și zidindu-se chilii de amândouă părțile râului, se înmulțea și slava cuviosului Sava și se aducea lui mult aur de către iubitorii de Dumnezeu, pe care îl cheltuia la zidirea lavrei. Dar mai ales Sfințitul Patriarh Martirie al Ierusalimului avea mare dragoste către dânsul și foarte mult îl cinstea și îi trimitea cele de trebuință. Și ducându-se la Domnul fericitul Martirie într-un al 8-lea an al patriarhiei sale, iar după dânsul luând scaunul Salustie la 48 de ani ai vieții cuviosului Sava, s-au sculat din lavră niște răzvrătiți cu năravul și trupești cu cugetul, după cum se zice, neavând duh, care mai dinainte, făcând sfat nedrept asupra Sfântului, în tot chipul îl necăjeau, pentru că adeseori, prin mijlocul grâului, o drăslesc neghinele și prin mijlocul viei cresc rugi, și chiar în ceata apostolilor unul s-a făcut vânzător, iar Ghezii era ucenic la Elisei. Deci acei frați răzvrătiți, sau mai bine zis mincinoși, cugetând cele rele asupra Sfântului, s-au dus în Sfânta Cetate la Patriarh și l-au rugat să le dea egumen. Și fiind întrebați din ce loc sunt, ei au răspuns, viețuim într-un pârâu în pustie. Și aceasta o ziceau vrând să tăinuiască numele fericitului Sava, că știau ei că numele lui este vestit și pomenirea lui era de toți iubită. Deci, fiind întrebați de multe ori și siliți de patriarh să spună de unde sunt, au spus chiar nevrând că sunt din pârâul ce se numește cu numele unui monac Sava. Atunci patriarhul a întrebat, dar unde este Sava? Iar ei, nerăspunzând la întrebare, au început a-l cleveti pe fericitul, zicând că este prost, neiscusit și nu poate să povățuiască și să cârmuiască mulțimea de frați dintr-o așa mare lavră, prin simplitatea și neștiința lui. Apoi la clevetire adăugau și acestea, zicând că nici el nu voiește să primească hirotonia și nici pe vreunul din frați nu-l lasă. Așa, clevetind pe dreptul înaintea patriarhului, s-a întâmplat că era acolo un bărbat cinstit și vrednic de pomenit, cu numele Chiric, preot al preaslăvitei biserici a Învierii lui Hristos și păzitorul lemnului Sfintei Cruci, cel de viață făcător. Acela, auzind clevetirea lor, i-a întrebat, oare voi ați primi pe Sava în locul acela sau el va primi pe voi? Iar ei au răspuns, Sava ne-a primit pe noi. Zisa lor Chiric, dacă Sava a putut a vă aduna pe voi în acel loc pustiu, cu cât mai vârtos va fi vrednic, Dumnezeu ajutându-i să vă povățuiască pe voi. Iar ei, neputând răspunde la aceasta, au tăcut. Apoi patriarhul, amânând întrebarea până a doua zi, îndată a trimis după Sfântul Sava, chemându-l cu cinste la sine ca pentru un alt lucru. Și venind fericitul, iar patriarhul, nespunându-i nimic despre clevetitori, nici clevetitorilor zicându-le ceva, nici mustrându-i pe dânsii, îndată a hirotonit pe cuviosul Sava preot, chiar nevrând el. Deci, sfințindu-l pe el, a zis către cei ce cleveteau asupra lui, iată, aveți pe părintele vostru și egumenul lavrei pe care l-a ales Dumnezeu de sus, iar nu om. Acestea zicând, a luat pe Sava și pe aceea și a mers în lavră de a sfințit biserica cea zidită de Dumnezeu și a binecuvântat toată lavra, învățând pe frați să se supună egumenului lor, fericitului Sava, iar după aceea s-a întors. Pe când fericitul Sava avea 53 de ani de la nașterea sa, fiind împărat Anastasie, după moartea lui Zinon, în acel an a venit la lavră un bărbat dumnezeesc, împodobit cu daruri duhovnicești, fiind de neam armean cu numele Ieremia, care avea 2 ucenici, ale căror nume era Petru și Pavel. Deci foarte s-a bucurat pentru dâns și fericitul Sava și le-a dat peștera aceea în care petrecuse el singur mai înainte când era în pârâu. Apoi le-a poruncit ca sâmbăta și duminica să cânte pravila în biserica cea mică pe limba armenească. Și așa, încetul cu încetul, s-au mulțit armenii în lavră.
În aceeași vreme a venit în lavră și cuviosul părintele nostru Ioan, care se numea Tăcutul și care, fiind episcop al cetății Coloniei, a lăsat episcopia sa pentru Dumnezeu și, tăinuindu-și regătoria, se ostenea în lavră ca un monac simplu. Cuviosul Sava, urmând Sfântul Eftimie cel Mare, care se obișnuise în toți anii a ieși în pustie, în a 14-a zi a lunii ianuarie, de petrecea acolo tot Sfântul și Marele Post și aceluia râvnind, ieșea din lavră în aceeași lună ianuarie, dar nu în aceeași zi, căci aștepta a 20-a zi ca să săvârșească în lavră pomenirea Sfântului Marelui Eftimie, iar după săvârșirea pomenirii ieșea în pustie, fugind de petrecerea împreună cu oamenii și apropiindu-se de Dumnezeu cu gândirea și cu rugăciunea, petrecea acolo până în sâmbăta stâlpărilor. 2. Continuare din viața Sfântului Sava. Iar într-un an, ieșind după obiceiul său din lavră în pustie și umblând împrejurul Mării Moarte, a văzut un ostrov mic și pustiu. Acolo, vrând a petrece zilele postului, s-a dus în trânsul, dar prin zavistia diavolului fiind împiedicat, a căzut într-o groapă din care ieșea ca dintr-un cuptor abur întunecat cu foc. Deci s-a ars fața, barba și alte părți ale trupului i s-au vătămat, încât s-a îmbolnăvit foarte greu. Iar când s-a întors în lavră, numai după glas îl cunoșteau frații, așa era de arsă fața lui. Și a bolit mult până când o putere dumnezească de sus, cercetându-l pe el, l-a tămăduit și a dat putere asupra duhurilor necurate. Dar barba lui n-a mai crescut cum a fost mai înainte, ci era mică și rară, iar el mulțumea lui Dumnezeu pentru micșorarea bărbii, ca să nu se mândrească în deșert, împodobindu-se cu dânsa. Iar în alt an a ieșit după obicei în pustie, împreună cu cenicul Agapit, apoi, netrecând multe zile de osteneală și de foame, Agapit s-a culcat pe nisip și a adormit. Iar fericitul Sava, stând departe de dânsul și rugându-se, a venit un leu mare asupra lui Agapit, care dormea și îl mirosea de la cap până la picioare. Deci fericitul Sava, văzând pe leu deasupra ucenicului, s-a temut să nu-l mănânce și îndată a făcut rugăciune cu sârguință către Dumnezeu pentru ucenic să fie păzit de fiară. Iar Dumnezeu, ascultând pe robul său, a astupat gura fiarei și n-a vătămat pe Agapit, ci ca și cum ar fi fost lovit cu un bici, a fugit în pustie. Fugind, leul a lovit cu coada pe cel ce dormea și acela, deșteptându-se și văzându-l, s-a cutremurat și a alergat la părintele său, iar el l-a învățat să nu se dea somnului mult, ca nu cumva să fie mâncat de fiare și mai vârtos de cele nevăzute. În alt an, asemenea, umblând fericitul după obicei cu același ucenic prin pustia care era pe lângă Iordan spre miază noapte, a aflat într-un munte o peșteră și întrânsa un pusnic înainte văzător. Făcând rugăciunea amândoi și începându-se vorba, a zis pusnicul: "De unde ai pornit, o minunate Sava, a venit la noi? Cine ți-a arătat locul acesta? Că iată, cu darul lui Dumnezeu petrec aici de 38 de ani și n-am văzut niciun om, iar tu cum ai venit aici?" Iar fericitul Sava a răspuns: "Dumnezeu care ți-a arătat numele meu, acela mi-a arătat și mie locul acesta." Apoi, după vorbe folositoare de suflet, sărutându-se, Sava s-a dus cu ucenicul în pustie. Apropiindu-se vremea să se întoarcă în lavră, Sava a zis către ucenic: "Să mergem, frate, să sărutăm pe robul lui Dumnezeu cel din peșteră." Deci, venind, l-au aflat în genunchi, plecat către răsărit, și părându-i se bătrânului că face rugăciune, a așteptat câteva ceasuri, apoi făcându-se seară și văzând Sava că nu se scoală bătrânul de la rugăciune, a zis: "Încredințează-ne pe noi lui Hristos, Părinte." Însă nu răspundea, iar Sava, apropiindu-se, s-a atins de dânsul și l-a aflat răposat. Apoi, întorcându-se către ucenic, a zis: "Vino, fiule, să îngropăm trupul Sfântului, că spre aceasta ne-a trimis Dumnezeu aici." Deci, făcând deasupra lui obișnuita cântare, l-au îngropat în aceeași peșteră și, astupând ușa peșterii cu pietre, s-au dus în lavră. În anul acela în care s-a sfințit biserica cea de Dumnezeu zidită, a murit în Alexandria Ioan, tatăl fericitului Sava, fiind puternic în ostășia isaurilor, iar fericita Sofia, maica lui, care acum foarte mult îmbătrânise, vânzând toate averile sale, a venit în Ierusalim la fiul său Sava, aducând mult aur,
El, primind-o pe dânsa, a sfătuit-o să se tundă în chipul călugăresc, în care, viețuind ea puțin, s-a mutat la Domnul, iar aurul ce l-a dus de dânsa l-a cheltuit la trebuințele mănăstirii și la zidirea caselor de străini, căci a zidit una lângă Ierihon, iar alta în lavră, ca în cea de lângă Ierihon să odihnească pe străini, iar în cea din lavră pe monahi. Apoi, zidindu-se casa de străini în lavră, a trimis părintele un frate cu dobitoace mănăstirești la Ierihon, ca să aducă de acolo lemne pentru trebuința lucrului. Acela, la întoarcere, fiind arșiță mare, a însetat pe cale și neaflând apă, pentru că pământul acela era pustiu și fără apă, a căzut slăbit de sete. Și aducându-și aminte de Sfântul Bătrân, a zis: Dumnezeul părintelui meu Sava nu mă lăsa pe mine. Atunci îndată s-a arătat deasupra lui nor și, slobozind roul, l-a răcorit pe el și dobitoacele care duceau lemne. Apoi acel nor a mers deasupra lui până la lavră, umbrindu-l și răcorindu-l de zăduf, și aceasta s-a făcut pentru rugăciunile Sfântului Părintelui său Sava, de care și-a adus aminte nevoia sa. Odată, în vremea postului, cuviosul Sava a voit să se suie în muntele Castelinului, ce era departe de lavră la 12 stadii în partea de miază noapte. Muntele acela era neumblat de oameni și înfricoșat pentru suirea cea aspră și grea pe el, precum și pentru înfricoșările ce se făceau acolo, pentru că mulțime de diavol se încuibaseră acolo și multe feluri de năluciri înfricoșau pe cei ce treceau pe cale. Iar cuviosul, având ajutor pe cel preanalt, s-a suit pe muntele acela și, stropind în toate părțile cu undă lemnul cel luase din candela Sfintei Cruci și întărindu-se cu semnul crucii, ca și cu un zid nebiruit, a petrecut acolo toată vremea postului celui mare. La început, mult război a avut cu diavolii în toate zilele, pentru că năvăleau asupra lui, uneori în chipul fiarelor, iar alteori în chipul târătoarelor și alteori în chipul păsărilor, făcând huiet, strigare și țipăt înspăimântător. Iar cuviosul, ca un om înfricoșându-se, se gândea să se pogoare din munte, însă cel ce a întărit odată pe Marele Antonie în războiul cu diavolii, acela, arătându-i se și Sfântului acestuia, i-a poruncit să îndrăznească într-o puterea cruce. De atunci petrecea fericitul fără temere, izgonind departe de el toate fiarele și îngrozirile diavolești, cu rugăciunea și cu puterea Sfintei Cruci. Iar aproape de sfârșitul postului mare, stând Sfântul noaptea la rugăciune, diavolii au ridicat asupra lui cel mai mare război, pentru că, arătându-se mulțime mare în obișnuitele lor chipuri de fiare, de târătoare și de păsări, năvălind asupra Sfântului, strigau peste măsură și se vedea cum se clătina tot muntele. Dar Sfântul deloc nu se înfricoșa, ci, neîncetat rugându-se lui Dumnezeu, diavolii, nerăbdând, au strigat: O, ce nevoie răbdăm de la tine, Savo! Oare nu ți este destul pârâul cel locuit de tine? Au nu-ți ajunge peșterea ta, precum și cealaltă pustie pe care ai făcut o locuință? Ci și aici ai venit în locașurile noastre, vrând a ne izgoni. Iată, acum ne ducem nemai putând a ne împotriviție, care ai ajutor pe Dumnezeu. Atunci, îndată, cu mare tânguire, cu strigare, cu gâlceavă și cu zgomot foarte mare, în chipul corbilor au zburat în acea noapte din muntele acela. Nu departe de muntele acela erau niște păstori care înoptaseră cu turmele lor. Aceia au văzut pe diavol zburând din munte și au auzit strigarea lor. Apoi, venind, au spus cuviosului Sava, iar el, mulțumind lui Dumnezeu pentru izgonirea diavolilor, s-a dus în lavră ca să prăznuiască învierea lui Hristos împreună cu frații. După praznic, luând pe unii din părinți, a venit iarăși la Castelin, unde au început a curăți locul și a zidi chilii și, ostenindu-se ei la lucrul acela, au aflat sub deal o casă mare cu pietre minunate, frumos făcută, care avea lărgime îndestulată și acoperământ înalt. Deci, curățind-o pe aceea și împodobind-o, a făcut o biserică și a sfințit-o, apoi cuviosul a așezat acolo viață de obște. În vremea când se zidea acea chinovie, lipsindu-le bucatele, îngerul Domnului s-a arătat în vedenie lui Marchian, arhimandritul din Betlehem, zicând: Iată tu, Marchiane, șezi la odihnă, având toate cele de trebuință, iar robul lui Dumnezeu Sava se ostenește pentru dragostea Domnului, împreună cu frații în muntele Castelin, flămând și neavând hrana cea de nevoie, și nu este nimeni cine să le dea cele de trebuință, deci trimite-le tu bucate fără zăbavă, ca să nu slăbească de foame.
Marchian îndată a trimis la cuviosul Sava multe lucruri din cele de trebuință, încărcând vitele cu multe feluri de bucate, iar acela, primind cele trimise, a mulțumit lui Dumnezeu care are purtare de grijă pentru robii săi. Și sprăvind cuviosul chinovia, a adunat întrânsa frați mulți și a încredințat lui Pavel, care a fost multă vreme pusnic împreună cu Teodor, ucenicul său. Dar Pavel, peste puțină vreme, s-a mutat din viața aceasta și a primit toată ocârmuirea Teodor, aducând în mănăstire pe Serghie, fratele său, și pe alt Pavel, unghi al său, care mai pe urmă a fost egumen în muntele Castelin, apoi a fost episcop în Aile și Amatunta. Iar cuviosul Sava avea mare purtare de grijă pentru aceasta, ca să umple chinovia cea din Castelin de bărbați răvnitori, nevoitori și monahi iscusiți, iar pe oamenii mireni care voiau să se călugărească, așișderea și pe cei tineri fără barbă, nu-i lăsa să viețuiască în chinovia de la Castelin nici în lavră, ci a zidit pentru ei în partea dinspre miază noapte o altă chinovie mai mică și a pus acolo povățuitori iscusiți să învețe pe noi începători rânduiala și pravila cea călugărească, să știe mai întâi psaltirea și toată rânduiala cântării de rugăciune, apoi să știe toate rânduielile călugărești și să se îndemne către nevoințe și către osteneli. După aceea să-și păzească mintea lor de cele lumești și să se împotrivească gândurilor rele, ca să-și taie voia și să fie ascultători, blânzi, smeriți, tăcuți, treji și cu luarea minte, păzindu-se de vicleșugurile vrășmașului. Când cineva spunea bine într-o aceste începuturi călugărești, cuviosul îl ducea în chinovia cea mare sau în lavră, iar pe alții din cei noi începători și mai ales pe cei tineri îi trimitea la cuviosul părinte Teodosie, care, ieșind din biserica cea de la Scaune, își făcuse o mănăstire la 35 de stadii depărtare de lavră spre apus. Și erau amândoi, Sava și Teodosie, un suflet și o minte, întru toate având o împreună grăsuire între dânsii, pentru care pricină ierusalimnenii îi numeau pe dânsii nouă pereche apostolească Petru și Pavel. Apoi li s-au încredințat începătoria peste toate adunările cele monahicești, căci după mutarea fericitului Marchian, arhimandritul a preasfințitului patriarh Salustie, s-au adunat la dânsul toți monahii din Vlavre și de prin mănăstiri, de prin munți și de prin pustie. Atunci, după unirea tuturor, acești doi părinți mari, Sava și Teodosie, au fost aleși și puși arhimandriți peste toate lavrele și viețile de obști care erau în prejurul Sfintei Cetăți. Deci, într-acea vreme, cuviosul Teodosie era mai mare peste mănăstirile cele cu viață de obște, iar cuviosul Sava peste părinții care petreceau prin pustietăți. După plecarea la Domnul a patriarhului Salustie, când Ilie a fost ridicat la scaunul locului, în vremea aceea fericitul Sava a cumpărat pământul care era lângă lavra sa, pe care voia să facă chilii pentru monahii care veneau de departe. Iar cei ce vindeau acel loc cereau aur mult, dar bătrânul în acea vreme nu avea mai mult decât jumătate de galben, însă punându-și nădejdea în Dumnezeu, către care avea dragoste și mare credință, a zis vânzătorului: „Ia, frate, acum arvuna aceasta până mâine, iar mâine de nu-ți voi da prețul, mă lipsesc și de arvună." Făcându-se noapte și apropiindu-se de ziua, Sfântul sta la rugăciune și iată a intrat un necunoscut dând în mâna lui 170 de galbeni și îndată s-a dus, nespunând cine și de unde este. Cuviosul s-a mirat de purtarea de grija lui Dumnezeu și, mulțumindu-i, a dat prețul celui ce vindea locul, deci a zidit și a doua casă de străini spre odihna fraților celor ce veneau de departe. Asemenea și pentru chinovia cea din Castelin a cumpărat două case pentru primirea de străini, una în Sfânta Cetate, aproape de turnul lui David, iar alta în Ierihon. În acea vreme au venit în lavră doi frați după trup de neam din Isauria, anume Teodul și Gelasie, ca alt Veseleil și Eleac, prea înțelepți făcători ai cortului sfânt, pe care i-a trimis Dumnezeu către al doilea Moise, adică către cuviosul Sava, și prin care a săvârșit toate zidirile lavrei, căci au zidit chilii multe, bolniță, pitărie, baie lângă pârâu și biserica cea mare a preacurată născătoare de Dumnezeu, pentru că biserica cea nefăcută de mână pe care o
arătase Dumnezeu cuviosului prin stâlp de foc, fiind strâmtă, iar frații care se adunaseră acum mulțime, neputând încăpea la cântarea pravilei, au zidit altă biserică lângă aceea, mai mare și mai frumoasă, în numele Preacuratei Maicii lui Dumnezeu, pe care a sfințit-o Patriarhul Ilie. Deci în această biserică a Preasfinte Născătoare de Dumnezeu a poruncit fraților să se adune spre lauda Domnului, iar în biserica cea arătată de Dumnezeu a adus pe armeni și a rânduit cântări de toată noaptea, în zilele duminicilor și la praznice însemnate. Iar unii din frații armeni, urmând atunci glasul ereticesc, adică a lui Petru, care se numea Fulon, adăugau la cântarea cea îngerească: Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, și aceste cuvinte: Cel ce te-ai răstignit pentru noi, miluiește-ne pe noi. Acea hulă, fericitul Sava, pierzând-o dintre frați, a poruncit armenilor să cânte cântarea cea întrei sfântă în limba grecească, iar nu pe cea armenească. Deci toată slujba o cântau armenește, iar Sfinte Dumnezeule îl cântau grecește, pentru ca să nu se adauge de armeni acele cuvinte de hulă ale lui Fulon. Deci cuviosul Sava, ocârmuindu-le pe toate bine, acei clevetitori de care s-a zis mai înainte, pismuiau din îndemnarea diavolească o cârmuire a lui cea bună. Deci s-au sculat asupra lui cu zavistie, adunând într-un cuget cu ei până la 40 de frați, din cei neiscusiți cu viața și răzvrătiți cu năravul, care aveau înțelegerea nesănătoasă și au făcut multe supărări Sfântului. Dar acela care era aspru asupra diavolului și blând către oameni, dând loc mâniei lor celei nedrepte, a lăsat lavra și s-a dus în părțile Schitopolului și acolo a șezut în loc pustiu lângă pârâul Gadarei. Și aflând o peșteră a unui leu, a intrat în întrânsa și rugându-se s-a culcat să se odihnească în culcușul leului, pentru că se înoptase. Iar la miezul nopții a venit leul și a văzut pe bătrân odihnindu-se în culcușul său și apucându-l cu dinții de haine, îl trăgea afară din peșteră ca să-i lase locul său, iar cuviosul, deșteptându-se, a văzut acel leu înfricoșat, dar nu s-a înspăimântat, ci sculându-se a început a-și face rugăciunea de miezul nopții. Și sfârșindu-și bătrânul rugăciunea, a șezut iarăși în locul acela unde se culca leul, care, apucându-l cu dinții de marginea hainei, trăgea afară din peșteră pe Sfântul Părinte. Iar Părintele a zis către leu: O fiară, peștera este largă și poate să ne încapă pe amândoi, căci un făcător ne-a zidit, iar de nu-ți place să fii împreună cu mine, du-te mai bine tu de aici, pentru că eu sunt mai cinstit decât tine, căci sunt zidit cu mâna lui Dumnezeu și sunt cinstit cu chipul lui. Acestea, auzindu-le, leul s-a dus ca și cum s-ar fi rușinat de bătrân. Și viețuind fericitul în acea peșteră, s-au înștiințat despre dânsul schitopolitenii și gadarenii, care au început a veni la dânsul. Între aceștia era și un tânăr cu numele Vasile, care, lăsând lumea, a fost uns în călugărie de Sfântul Părinte Sava, cu care viețuia împreună. Tâlharii, auzind de tunderea lui Vasile și socotind că a adus aur mult în peșteră la părintele său Sava, pentru că tânărul acela era din părinți de bun neam și bogați, au năvălit noaptea asupra lor, dar neaflând la dânsi nimic, s-au mirat de lipsa lor și s-au dus. Și iată, au văzut 2 lei mari venind asupra lor și s-au înspăimântat foarte, căci gândeau că i-a ajuns mânia lui Dumnezeu pentru năvălirea ce au făcut cu îndrăzneală asupra robilor săi. Deci au strigat cu glas mare către fiare: Jurăm-vă pe voi cu rugăciunile părintelui Sava să vă duceți din cale ca să trecem de aici. Iar leii, auzind numele Sfântului Sava, au fugit ca și cum ar fi fost loviți cu biciul. Deci tâlharii, înspăimântându-se de acea minune, s-au întors la cuviosul și au spus ceea ce s-a petrecut, apoi s-au pocăit de faptele lor cele rele și, lăsându-se de a mai face tâlhării, se hrăneau cu ostenerile lor. Deci a viețuit acolo cuviosul câteva vreme și a adunat frați cărora, punându-le egumen și încredințându-i lui Dumnezeu, el singur, ca o pasăre osebindu-se, s-a dus la liniște în altă pustie, unde, liniștindu-se mult, s-a întors iarăși în lavra sa, socotind că acum tulburătorii aceia vor fi încetat din răutatea și cârtirea lor, dar i-a aflat pe dânsii neîndreptați, petrecând într-o răutatea cea dintâi,
Și încă și mai mulți se înmulțiseră, încât erau până la 60, iar el, plângând pentru dânsii ca și pentru cei pierduți, îi sfătuia cu cuvinte părintești, dar n-a putut să-i albească pe arabi, căci cu sfaturile lui cele blânde mai mulți se întărătau. Deci cuviosul, dând iarăși loc mâniei lor, a lăsat lavra și s-a dus în părțile Nicopolei, unde s-a sălășluit sub un copac ce se numește Roșcov, care are roade dulci și cu roadele copacului aceluia se hrănea. Și înștiințându-se despre el, stăpânul locului aceluia i-a zidit o chilie și în puține zile, cu darul lui Hristos, adunându-se frații la cuviosul, locul acela s-a făcut chinovie. Acolo, viețuind fericitul Sava, pismuitorii lui, care erau în lavră, au scos veste între frați că pe Sava l-au mâncat fiarele în pustie, apoi s-au dus la fericitul Ilie, patriarhul, spunându-i: Părintele nostru, umblând prin pustia Mării Moarte, l-au mâncat lei, deci ne rugăm Sfinției tale, poruncește să ni se dea egumen. Iar fericitul Ilie, știind viața lui Sava din tinerețea lui, a zis către monahi: Eu nu vă cred, că știu că Domnul este drept și nu va trece cu vederea atâtea fapte bune ale părintelui vostru, nici va îngădui ca el să fie mâncat de fiare, ci mai bine mergeți de căutați pe părintele vostru sau tăceți, șezând în chiliile voastre până când îl va arăta Dumnezeu. Deci s-au întors pismuitorii cu rușine și sosind praznicul înnoirii Bisericii Învierii Domnului din Ierusalim și adunându-se toți episcopii Palestinei și egumenii, atunci a venit și cuviosul Sava împreună cu niște frați din mănăstirea Nicopolei. Pe acesta, văzându-l patriarhul, s-a bucurat și, luându-l deoparte, l-a rugat să se întoarcă iarăși în lavra sa, iar el se lepăda, zicând că este mai presus de puterea lui a o cârmui și a îngriji atâtea mulțime de frați, deci își ceru iertare. Iar patriarhul a zis: De nu vei asculta rugăciunea și sfatul meu, nu vei mai veni de acum înainte feței mele, pentru că nu pot răbda ca ostenelile tale să le stăpânească alții. Atunci fericitul Sava, chiar nevrând, a spus patriarhului pricina ieșirii sale din lavră: Ca să nu fiu, zice el, pricinuitor sfezilor și tulburărilor fraților. Apoi i-a spus despre pismuitorii care s-au sculat asupra lui. După aceea, neputând a nu asculta pe patriarh, s-a supus. Deci pe ucenicul său, care venise cu el din Nicopole, l-a pus egumen al mănăstirii, iar el s-a dus la lavra sa. Apoi patriarhul a trimis împreună cu dânsul și scrisoarea sa către frați într-un acest chip: Vă poruncesc, fraților, întru Hristos, să știți că părintele vostru Sava este viu, iar nu este precum a zis voi și cum ați spus, că l-au mâncat fiarele, căci a venit la mine la praznic și l-am îndemnat să vie la voi, judecând a fi lucru cu nedreptate, ca să lase lavra sa, pe care a strâns-o cu ajutorul lui Dumnezeu și cu ostenelile sale. Deci primiți cu o sârdie și cu toată cinstea pe părintele vostru și să vă supuneți lui întru toate, pentru că nu voi l-ați ales pe dânsul, ci el v-a adunat pe voi. Iar dacă unii din voi ar fi mândri și neplecați, încât nu vor voi a se smeri și a se supune lui, unora ca celora le poruncim ca îndată să iasă din lavră, pentru că nu este cu cuvință a nu-și primi locul său părintele acesta. Scrisoarea aceasta, citindu-se în lavră, în mijlocul bisericii, pismuitorii ce orbiți cu răutate au făcut tulburare, strigând asupra Sfântului Părinte, celui nevăinovat și curat cu inima. Unii îl ocărau, îl dosădeau, îl greau de rău, iar alții, luându-și hainele și lucrurile lor, se grăbeau a ieși din lavră. Alții, apucând topoare și cazmale, au alergat la chilia pe care chiar cuviosul Sava o zidise și au dărâmat-o până în temelie, în nebunia lor, iar lemnele și pietrele le-au aruncat jos în pârâu, apoi s-au dus de acolo în lavra Suchiului. Iar egumenul lavrei aceleia, Acvilin, bărbat dumnezeiesc, știind răutatea lor, nu i-a primit pe dânsii, ci i-a izgonit din lavra sa. Apoi ei, ducându-se în pârâul Tecuia și făcându-și colipi, s-au sălășluit acolo. Astfel, smulgându-se din lavra acele neghine, frații cei rămași s-au făcut ca niște rod de grâu bine primit lui Dumnezeu. Și trecând puțină vreme și auzind Sfântul Sava unde petrec cei ce s-au despărțit de lavră și că sunt în mare lipsă, a pus pe caii și asinii lavrei multe bucate și s-a dus la dânsii, voind pe de o parte să potulească mânia lor, iar pe de alta să le ajute în lipsa lor. Iar unii dintre înșii, văzând pe fericitul Sava venind către ei, ziceau: Iată că și aici vine înrăutățitul acela.
și greiau și alte cuvinte rele din mânie și din ură, iar el, fără răutate, privind la dânsii cu dragoste și grăindu-le cuvinte frumoase, i-a mângâiat pe dânsii cu bucatele. Apoi, văzând strâmtorarea, lipsa și neorânduiala lor, căci erau ca niște oi care n-au păstor, a vestit despre toate patriarhului și l-a rugat să rânduiască cele cuvenite pentru dânsii. Iar patriarhul i-a încredințat pe dânsii lui Sava, dându-i 70 de galbeni pentru zidiri și altele multe pentru trebuință. Și el, mergând la dânsii, a zăbovit 5 luni și le-a zidit biserică și pitărie și le-a așezat lavră nouă, aducând din lavra cea veche pe unul din părinții cei iscusiți cu numele Ioan, bărbat mai înainte văzător. Pe acela, punându-l egumen, Sava s-a întors în lavra sa, iar Ioan le-a fost povățuitor 7 ani între acea lavră nouă, apoi s-a dus la Domnul, dar când era să moară, a prorocit cele ce aveau să fie, căci plângând a zis către cei ce ședeau împrejurul său, că vor veni zile când cei ce viețuiesc aici se vor lepăda de credința cea dreaptă și cu mândrie se vor înălța, dar îndrăzneala și mărirea lor se va risipi și deodată vor cădea. Iar după Ioan a fost egumen Pavel de neam roman, acela egumenind numai 6 luni și nemai putând răbda gâlcevile, a fugit în Arabia și acolo s-a sfârșit în mănăstirea lui Severian. Înștiințându-se Sava de fuga lui Pavel, a pus pe Agapit, ucenicul său, egumen al lavrei celei noi. Acesta a aflat pe unii dintre frați că au învățătura lui Origen, ca o travă de aspidă pe buzele lor și ca o steneală și durere sub limbile lor, între care mai întâi era unul cu numele de Non Palestinianul, care se părea a fi creștin adevărat, având chipul drepte credințe, dar în inimă era plin de răutatea păgânească, de bârfirea maniheilor, de rețurile lui Didim, ale lui Evagrie și ale lui Origen. Pe acești frați, aflându-i Agapit și temându-se să nu se vatăme și alții cu aceleași resuri, a vestit pe patriarh despre dânsii și cu sfatul lui i-a izgonit din lavră. Apoi, după 5 ani, Agapit s-a mutat la Domnul și după dânsul s-a încredințat egumenia lui Mamant. Atunci Non, împreună cu cei de un cuget cu el, auzind de mutarea lui Agapit, s-au întors în lavra cea nouă, dar temându-se de fericitul Sava, își tăinuia o travă eresului. În acea vreme, cuviosul Sava, aflând o peștere care era departe de lavra sa cea veche, ca de 10 stadii, din partea dinspre miază noapte la poalele Castelionului, a făcut mănăstire ajutându-i cu averea sa Marchian, preotul Sfântului Sion, împreună cu fiii săi Antonie și Ioan. În dealul unde a zidit împărăteasa Evdochia un turn, în pustia dinspre răsărit, viețuiau 2 monahi care se țineau de eresul lui Nestorie. Pentru aceasta se mâhnea foarte Sfântul Părinte, căci rătăciseră din calea cea dreaptă. În vremea aceea Sfântului s-a întâmplat vedenia aceasta. Se părea a fi în biserică, săvârșindu-se slujba și în mijlocul fraților a văzut stând pe acei nestorieni. Apoi, când a venit vremea Sfintei Împărtășiri, toți frații se apropiau de dumnezeieștile taine și se împărtășeau, iar cei 2 eretici, vrând a se apropia de împărtășanie, îndată i-au oprit niște ostași înfrigoșați, respingându-i de la împărtășanie și zgonindu-i din biserică. Dar fericitul ruga pe ostași să lase și pe acei 2 monași să fie împreună cu frații în biserică și să nu-i oprească a se împărtăși. Însă ostașii au răspuns zicând: nu se cuvine a lăsa să se împărtășească cu dumnezeieștile taine pe aceștia care sunt iudei, că nici pe Hristos nu-L mărturisesc a fi Dumnezeu, nici pe Preacurata Fecioară Maria a fi născătoare de Dumnezeu. Pentru această vedenie, fericitul mai mult se mâhnea, fiindu-i jale de pierderea sufletelor lor. Deci multă nevoie a suferit postind și rugându-se către Dumnezeu pentru dânsii, ca să ilumineze cu lumina cunoștinței adevărului. Apoi, adeseori, se ducea la dânsii, învățându-i și mustrându-i, rugându-i și sfătuindu-i, până ce, în sfârșit, cu darul lui Dumnezeu i-a câștigat la credința Bisericii lui Hristos. Așa se îngrija cuviosul pentru mântuirea sufletelor omenești. După aceea i-a coborât pe dânsii din dealul acela și i-a dat în mănăstirea lui Teodosie, iar în locul lor a încredințat dealul acela unui ucenic de-al său, cu numele Ioan Bizantinul, unde, după puțină vreme, cu sporirea ajutorului lui Dumnezeu, s-a zidit și mănăstirea.
3. Continuare din viața Sfântului Sava. Era la vrea cea mare un monah cu numele Iacov, de neam din Ierusalim, îndrăzneț și mândru, acela sfătuindu-se cu unii monahi de același obicei cu dânsul, iar fericitul Sava, nefiind atunci în lavră, ci petrecând liniștit în pustie după obiceiul său, în vremea postului celui mare, a ieșit din lavră și s-a dus într-o vale ce se numea 7 Guri și a început a-și face mănăstire vrând să fie asemenea cuviosului Sava. Întorcându-se Sava din pustie și înștiințându-se despre lucrul lui Iacov, s-a dus la dânsul și îl sfătuia să înceteze, zicând că este nefolositor lucru a începe ceva cu îndrăzneală și cu înălțare de minte. Dar acela n-a ascultat pe bătrân, ci se împotrivea cuvintelor lui, iar Sfântul i-a zis, dacă nu te supui, păzește-te, ca nu prin ispită să te pedepsești. Acestea zicând, s-a dus la chilia sa, iar asupra lui Iacov a venit spaimă și cutremur și a căzut în boală cumplită, zăcând 6 luni, încât abia putea să vorbească. Apoi, desnădăjduindu-se de viața sa, s-a rugat de cineva să-l ducă la cuviosul Sava ca să-și ceară iertare la sfârșitul vieții sale. Pe acela, văzându-l Sfântul Sava și cu cuvinte părintești certându-l, i-a dat mâna și ridicându-l din pat l-a făcut sănătos, ca și cum n-ar fi zăcut niciodată, apoi împărtășindu-l cu preacuratele taine, i-a pus înainte hrană. Și Iacov nu s-a mai întors la zidirea sa cea nouă, ci primind ascultare în casa de străini, sluja acestora. Însă, fiind nebăgător de seamă în slujba sa, a fiert odată bob mai mult decât trebuia, că i-a rămas de la masă atâta, încât se putea din rămășița aceea și a doua zi să se îndestuleze trapeza. El însă l-a aruncat pe fereastră în pârâu, aceasta nu numai odată făcând-o, ci de mai multe ori. Iar părintele Sava, văzând acest lucru, s-a coborât pe ascuns la pârâu și a adunat bobul cel lepădat, apoi, aducându-l în chilia sa, l-a uscat puțin la soare. Și trecând puțină vreme, cuviosul a fiert din bobul acela și, gătindu-l bine, a chemat pe Iacov la sine ca să-l ospăteze. Apoi, mâncând el, bătrânul a zis către Iacov, iartă-mă, frate, că nu te-am ospătat precum am voit și nu te-am împăcat cu bucatele, pentru că nu știu a face fiertura bine. Iar Iacov a zis, o, părinte, bine ai fiert bobul acesta, de mult n-am mâncat bucate ca acestea. Bătrânul a zis, crede-mă, fiule, că acesta este bobul pe care tu l-ai vărsat în pârâu, să știi dar cum că cel ce nu poate să chivernisească cu măsură nicio ulcică de bob, ca să nu rămână ceva în zadar, apoi cum poate unul ca acela să chivernisească o mănăstire și să povățuiască pe frați? Așa grăiește și apostolul, dacă cineva nu știe să-și conducă casa sa, cum va putea să îngrijească de biserica lui Dumnezeu? Iacov, auzind acestea, s-a rușinat, iar pentru iubirea sa de începătorie și pentru slujba sa cea cu nebăgare de seamă, făcând pocăință, și-a cerut iertare. Pe acest Iacov, care ședea în chilia sa, odată îl supăra diavolul cu războiul poftei trupești, deci stându-i asupra acel război îndelungat cu gânduri necurate, n-a putut mai mult a răbda și, luând cuțitul, și-a tăiat mădularele sale cele ascunse. Și făcându-i se mare durere și curgând mult sânge, a început a striga pe frații care petreceau pe aproape ca să-i ajute. Iar frații, venind și văzând lucrul cel făcuse, pe cât puteau, potoleau durerea lui cu doctorii și după multă vreme abia au putut să-l vindece. Auzind despre aceasta, cuviosul Sava a izgonit pe Iacov din lavră după ce s-a vindecat de rană și, fiind izgonit, s-a dus la cuviosul Teodosie, spunându-i nevoia ce i s-a întâmplat cu izgonirea și rugându-l să mijlocească pentru dânsul către cuviosul Sava, ca iară să-l primească în lavră și în chilia sa. Iar Teodosie, înduplecându-se de rugăciunea fratelui, s-a dus la fericitul Sava și l-a rugat pentru fratele cel izgonit. Sava, pentru rugăciunea unui prieten ca acela și bun prieten al său, a primit pe Iacov, dându-i poruncă să nu vorbească cu nimeni, fără numai cu cel ce îi slujea, nici să aibă împărtășire cu frații, nici să umble prin sobor, nici să iasă din chilia sa, ba încă l-a înlăturat de la împărtășirea cu preacuratele și dumnezeieștile taine. Deci, șezând Iacov în liniște, făcea roduri vrednice de pocăință, vărsând multe lacrimi înaintea lui Dumnezeu, până când i s-a dăruit iertare din înălțime. Iar fericitului Sava
I s-a vestit prin dumnezeiască descoperire că este iertat păcatul lui Iacov. După aceea, îndată, a văzut cuviosul Sava în vedenie un bărbat strălucit, stând aproape și un mort zăcând lângă picioarele lui Iacov, pentru a cărui înviere rugându-se Iacov s-a auzit glas de sus zicând: Iacove, auzite sunt rugăciunile tale, deci atinge-te de mort și va învia. Și când s-a atins Iacov de mort după poruncă, îndată a înviat. Iar bărbatul cel strălucit a zis către Sava: Iată a înviat mortul și tu dezleagă de acum din legături pe cel ce l-a înviat. Sava, văzând acestea, a trimis îndată după Iacov și, dezlegându-l de canon, i-a poruncit să intre în sobor și împreună cu frații să se împărtășească cu preacuratele taine. Iar după 7 zile de la dezlegarea sa, Iacov s-a dus la Domnul. Cuviosul părintele nostru Sava era ca un pom minunat care odrăzlește ramuri frumoase. Astfel, cu chipul vieții sale cele sfinte și cu rugăciunile cele cu sârguință către Dumnezeu, înmulțea sfânta sa lavră cu părinți și monahi nevoitori, care se făceau sfinți, cum și el era sfânt, precum este scris: dacă rădăcina este sfântă, apoi și ramurile sunt sfinte. Dintre aceste ramuri sfinte să pomenim pe fericitul Antim, bătrânul din Betania, care în multe nevoințe monahicești își petrecuse viața. Acesta, la începutul venirii sale în lavră, și-a zidit o chilie mică în partea de răsărit a pârâului, în dreptul turnului cuviosului Sava, și a petrecut întrânsa 30 de ani, iar la bătrânețe, slăbind și apropiindu-se de către sfârșit, a căzut în boală grea. Văzându-l cuviosul Sava așa prea îmbătrânit și zăcând greu, a vrut să-l ia într-una din chiliile cele mai aproape de biserică, ca să poată acolo frații mai lesne al cerceta și a-i sluji mai ușor. Dar el s-a rugat să-l lase să se săvârșească acolo unde s-a sălășluit de la început și l-a lăsat în chilia sa bolnav. Iar într-o noapte, cuviosul Sava, asculându-se la rugăciune după obiceiul său, mai înainte de cântarea utreniei, a auzit niște glasuri minunate ca și cum ar fi cântat un cor, și părându-i se că se cântă slujba în biserică, se mira în sine cum s-a început utrenia fără dânsul și fără obișnuita lui binecuvântare. Deci, venind îndată în biserică, n-afla pe nimeni, iar ușile erau încuiate, și s-a întors mirându-se de glasurile care se auzeau. Apoi iarăși a auzit cu glas dulce, cântând cântarea aceasta: trece voi în locul cortului celui minunat, în casa lui Dumnezeu, în glasul bucuriei și al mărturisirii sunetului celui ce prăsnuiește. Înțelegând de unde ieșeau acele glasuri minunate, adică din partea de unde era chilia fericitului Antim, a înțeles mutarea lui și, îndată deșteptând pe eclesiarhul, i-a poruncit să bată toaca să se adune frații. Și luând pe unii dintre înșii, a mers în chilia bătrânului cu făclii și cu tămâie, și intrând înăuntru n-a aflat pe nimeni altul decât numai trupul fericitului Antim, zăcând mort, iar sufletul lui se dusese la Domnul însoțit de îngeri. Deci, luând ei acel sfințit trup, l-au dus în biserică și, cântând cele de îngropare, l-au pus împreună cu sfinții părinți. Un frate cu numele Afrodesie, din mănăstirea lui Teodosie, de fel din Asia, mare de stat și atât de tare, încât ridica de la pământ singur cu multă înlesnire 12 banițe de grâu, fiind trimis la o slujbă, în drum s-a mâniat asupra asinului cu care căra grâu și l-a lovit tare, iar asinul din acea lovitură a căzut și a murit. Pentru aceasta, cuviosul Teodosie a izgonit pe Afrodesie din locașul său, deci a venit la cuviosul Sava, nevoindu-se la dânsul multă vreme, în mare pocăință. Și atât de mult a sporit în darul lui Dumnezeu, încât și-a cunoscut vremea sfârșitului său mai înainte cu 7 zile și l-a rugat pe cuviosul Sava ca să-l libereze să meargă la cuviosul Teodosie să-și ceară iertare. Și Sava a trimis împreună cu dânsul pe ucenicul său Teodul, zicând cuviosului Teodosie: iată fratele nostru cel de obște Afrodesie, pe care l-am primit odinioară ca om, acum cu darul lui Hristos îl trimit către tine, înger. Iar Teodosie, primindu-l cu dragoste, l-a iertat și l-a trimis cu pace. Apoi, întorcându-se la Sfântul Sava, s-a odihnit întru Domnul. Cetățenii din cetatea Mideva, care este în partea Iordanului, adeseori veneau la cuviosul, aducându-i cele trebuincioase, iar de la dânsul primeau binecuvântare. Printre aceia era un bărbat vestit cu numele Gerontie, care, venind în Sfânta Cetate, a căzut bolnav și, vrând să se ducă în muntele Leonului pentru rugăciuni, a căzut de pe animalul său rănindu-se.
Apoi mai mult s-a îmbolnăvit, încât se deznădăjduise de a mai trăi. Pe acela, ungându-l cuviosul Sava cu un de lemn sfințit, îndată l-a făcut sănătos. Iar după aceea a venit fiul lui Gerontie cu numele Toma și a găsit pe sfânt în casa de străini pe care o avea în Ierihon. Iar cuviosul, primindu-l cu bucurie și veselindu-se duhovnicește împreună cu el, a voit și trupește să-l ospăteze. Deci, șezând la masă și mâncând, a zis către ucenic să aducă, dacă are puțin vin. Acesta a răspuns că nu are decât numai puțin oțet într-o tigvă. Sfântul a zis: bine este cuvântat Dumnezeu dintre acest oțet să bem, că cel ce a prefăcut apa în vin poate să prefacă și acrimea acestui oțet. Acestea a zis gura cea dulce ca mierea și dumnezească și s-a făcut oțetul ca un vin prea dulce, veselind cu adevărat inima omului. Iar cuviosul a poruncit apoi să aducă foc și tămâie zicând: cercetare dumnezească s-a făcut pentru noi în ceasul acesta. Dar minunea nu a rămas aici, căci vinul s-a înmulțit într-atâta încât le-a ajuns tuturor. Iar Toma, spăimântându-se de covârșirea minunii, a cerut tigva de la sfânt, căci mai avea vin, și luând-o s-a dus cu însoțitorii săi, cărora le-a ajuns vinul tot drumul. Pe urmă, după ce s-a deșertat tigva, o păstra Toma ca pe o vistirie de mult preț și când se îmbolnăvea cineva, o umplea cu apă și o turna peste cel bolnav și acela îndată își găsea sănătatea cea dorită. Odată Sfântul, aflând că niște bucate fierte pentru lucrători sunt amare, le-a prefăcut în dulceață cu semnul crucii. Altădată, mergând cuviosul de la Ierihon către Iordan cu un tânăr ucenic al său, a întâlnit o mulțime de oameni mireni cu care era împreună și o fecioară frumoasă la chip. După ce ei au trecut, vrând starețul să încerce pe ucenic, a zis: cum era fecioara care a trecut? Mie mi se păru că era chioară de un ochi. Ucenicul răspunse: ba nu, părinte, ci avea amândoi ochii luminoși. Te-ai înșelat, fiule, că fecioara era numai cu un ochi. Dar el întărea cuvântul zicând că avea ochi foarte frumoși. Bătrânul zise: cum te-ai încredințat tu? Ucenicul a răspuns: eu, părinte, cu din adinsul am căutat în fața ei și am văzut că amândoi ochii îi erau foarte luminoși. Atunci starețul i-a zis: tu ai căutat cu așa sârguință la fața ei, dar nu ți-ai adus aminte de porunca ce se dă în Sfânta Scriptură? Fiule, să nu te biruiască vederea frumuseții, nici să fii vânat cu ochii tăi, nici să te rănești cu genele ei. Deci să știi că de acum nu vei mai fi cu mine în chilie, pentru că nu-ți păzești ochii. Apoi l-a trimis în muntele Castelin pentru pedeapsă. Cuviosul, umblând odată prin pustia ce se numește Ruva, l-a întâmpinat în cale un leu, având înfipt în piciorul său o așchie de lemn și căzând înaintea picioarelor Sfântului își arăta piciorul, rugându-se parcă Sfântului să-i vindece durerea. Iar Sfântul, scoțându-i așchia din picior, i-a ușurat durerea și leul umbla în urma Sfântului slujindu-i. Și bătrânul avea atunci cu sine un ucenic cu numele Flais și un asin. Și când trimitea pe ucenic la vreo trebuință, poruncea leului ca să păzească pe asin, iar leul, luând cu dinții de căpăstrul asinului, îl ducea la pășune și către seara, adăpându-l, îl aducea la bătrân. Trecând câteva zile și leul făcându-și slujba sa, Sfântul a trimis pe Flais la oarecare trebuință și din îndemnarea diavolească a căzut în păcatul desfrânării. Tot atunci leul, păscând pe asin, l-a mâncat, iar Flais, cunoscând că spre mustrarea păcatului lui a mâncat leul pe asin, se temea să arăta starețului. Deci, ducându-se într-un sat oarecare, se tânguia acolo, iar starețul, căutând mult pe ucenic și aflându-l, l-a adus în chinovie și, închinzându-l într-o cămară, a pus asupra lui un canon. Iar el, pocăindu-se cu multe lacrimi, s-a curățit de păcatul lui, ajutându-i rugăciunile starețului său, care foarte mult se îngrija pentru mântuirea sufletelor omenești. Se cuvine a mai pomeni și de purtarea lui de grijă pentru întregirea Bisericii lui Dumnezeu, când a fost trimis la Constantinopol pentru îndreptările cele bisericești. Iar pricina trimiterii sale s-a început astfel. Împăratul Anastasie, care cugeta cele ereticești, lepădând soborul al patrulea, toată lumea al Sfinților Părinți, cel din Calcedon, a tulburat biserica în acea vreme foarte mult, căci a izgonit din scaun pe Eftimie,
patriarhul Constantinopolului, și s-a mâniat încă asupra lui Flavian Antiohianul și asupra lui Ilie Ierusalimneanul, încât voia să izgonească pentru că nu se învoiau cu resul lui. Deci patriarhul Ilie, vrând să sfătuiască pe împărat ca să dea pace bisericii, a trimis rugăminte către dânsul prin egumenii lavrelor de prin pustia Palestinei, între care era și Sava, scriind astfel: pe aleșii robii lui Dumnezeu, pe cei buni și credincioși viețuitori ai pustietăților, având împreună cu dânsii și pe Sava, care este capul pusnicilor și luminătorul Palestiniei, îi trimitem cu rugăciune către stăpânirea voastră, iar tu, o împărate, ținând seama de ostenelile lor, poruncește să înceteze războiul asupra bisericii și nu lăsa să se înmulțească răutatea, pentru că știm că te îngrijești a plăcea lui Dumnezeu, care ți-a dat diadema. Ajungând Sfinții Părinți la Constantinopol și intrând în palatele împărătești, Sava mergea mai pe urma tuturor, apoi păzitorii, cei ce stau înaintea ușilor, văzându-l îmbrăcat în haine proaste și cârpite, ca pe unul din cei săraci, l-au oprit și nu l-au lăsat să intre înăuntru, iar împăratul, primind cu cinste pe părinții care veniseră la dânsul și, citind cartea patriarhului, întreba care dintre dânsii este Sava, pe care îl laudă patriarhul în scrisoarea sa. Deci, privind părinții împrejur, au zis: a venit împreună cu noi, dar nu știm unde a rămas. Împăratul a poruncit îndată să-l caute și abia l-au găsit într-un colț oarecare, stând și citind psalmii lui David. Și când a fost adus înaintea împăratului, acesta a văzut un înger luminat mergând înaintea lui și, cunoscând că Sava este omul lui Dumnezeu, s-a sculat de pe scaun, dându-i cinste, apoi a poruncit tuturor să șadă. Apoi, făcându-se multă vorbă, fericitul Sava, mai mult decât toți părinții care erau acolo, se nevoia sfătuind pe împărat cu cuvinte de Dumnezeu insuflate, ca să dea pace bisericilor, făgăduindu-i biruință de la Dumnezeu asupra vrășmașilor. Deci părinții ceilalți, fiind liberați acum și sporind puțin, cuviosul Sava a rămas să mai sfătuiască pe împărat și să-l împace cu patriarhul Ilie. Și iernând cuviosul în Constantinopol, adeseori se ducea la împărat, vorbind despre credință și despre patriarhul Ierusalimului, pentru că se lăsase cuviosului intrare liberă în palatul împărătesc, nefiind oprit de străjeri. Deci, într-acea vreme, a înduplecat pe împărat să nu se mai mânie asupra patriarhului, ci să dăruiască liniște bisericilor Palestinei. Apoi s-a întors la Ierusalim, fiind îndestulat de împărat cu cele de trebuință pentru cale, căci a primit din mâna lui până la 2000 de galbeni pe care, aducându-i cu el, i-a împărțit pe la mănăstirile sale, iar o parte a trimis-o în satul natal, Mutalasc, ca să se zidească o biserică în curtea părinților săi, în cinstea sfinților mucenici Cosma și Damian. Iar fericitul Ilie, patriarhul, prin Sfântul Sava, câștigând pacea sa și a bisericilor Palestinei, nu a viețuit multă vreme în liniște, căci ereticii, îndemnând neîncetat pe împărat spre mânie, l-au ridicat asupra Bisericii lui Hristos și a păstorilor ei, ca să le facă rău. Deci a poruncit împăratul să se facă sobor în Sidon, încredințând începătoria la 2 episcopi care apărau credința cearea a lui Eftihie și a lui Dioscor, adică lui Sotiric, episcopul Cezarei Capadociei, și lui Filoxen al Ierapoliei, ca să anatematezească soborul cel din Calcedon, iar pe Flavian și Ilie să-i alunge de pe scaunele lor, care lucru s-a și făcut. Căci, săvârșind adunarea lor cea fără de lege, pe fericitul Flavian, patriarhul Antiohiei, care n-a voit să vină la soborul lor, l-au izgonit cu necinste cei rău credincioși, având ajutor pe împărat, iar în locul lui a răpit scaunul Sevir, cel fără minte, care a adus multe nevoi asupra credincioșilor, celor ce nu voiau să aibă împărtășire cu dânsul. Și a trimis dogmele sale cele sobornicești și lui Ilie, patriarhul Ierusalimului, dar el, neprimind legile cele ereticești, le-a trimis înapoi. De acest lucru, înștiințându-se împăratul, s-a mâniat foarte asupra fericitului Ilie și a poruncit ca iarăși să trimită acele dogme la Ierusalim cu niște clerici și cu mare putere ostășească, ca astfel pe cei ce nu vor voi să-i silească să se învoiască la soborul lor, care s-a făcut în Sidon.
Deci venind aceea în Ierusalim și făcându-se multă tulburare, iar patriarhul aflându-se în nevoi, a adunat cuviosul Sava pe toți monahii de prin mănăstiri și intrând în Sfânta Cetate a izgonit pe trimișii lui Sevir, pe slujitori și pe ostași, iar pe Sevir și pe cei de un gând cu dânsul i-a dat anatemei înaintea tuturor. Și s-au întors ereticii cu rușine la cei ce i-au trimis, spunând îndrăzneala cea mare a credincioșilor și necinstirea cea multă a lor. Atunci împăratul, umplându-se de nespusă mânie, a trimis în Ierusalim pe Olimpie, eparhul Palestiniei, cu mulțime de ostași și a poruncit ca nu după legi, nici cu judecăți, ci cu putere împărătească să alunge din scaun pe patriarhul Ilie. Deci venind Olimpie cu putere multă, îndată a împlinit porunca împăratului, alungând pe patriarh fără judecată și l-a trimis în Surghiun în Ail, iar în locul lui a ridicat pe Ioan, feciorul preotului Marchian, care a făgăduit să blesteme soborul cel din Calcedon și să aibă împărtășire cu Sevir. Înștiințându-se de acest lucru, fericitul Sava, iarăși ca și mai înainte, și-a adunat oastea sa cea duhovnicească și ca un voievod a mers în Sfânta Cetate, dar n-a apucat pe eparhul Olimpie, pentru că acela, săvârșind de grabă răutatea cea poruncită lui, s-a întors cu bucurie la împărat. Atunci fericitul s-a mâhnit foarte mult pentru izgonirea fără vina Sfântului Patriarh și se tânguia pentru dânsul, și aflând pe Ioan, patriarhul cel nou, cugetând cele ereticești, îi spunea lui ca să nu aibă împărtășire cu Sevir, ci să apere soborul din Calcedon și să-l susțină până la sânge, iar de nu va face așa, apoi de toți părinții puznici se va anatematesi ca un eretic. Iar Ioan, rușinându-se și totodată temându-se de atâția părinți de Dumnezeu insuflați, care veniseră împreună cu Sfântul Sava, s-a lepădat de Sevir și de toate resurile și a primit credința cea întărită de soborul din Calcedon și așa s-au liniștit Sfinții Părinți. Atunci de grabă s-a făcut înștiințare împăratului despre aceasta, că Ioan, patriarhul cel nou pus, leapă de soborul din Sidon, iar pe cel din Calcedon îl primește. De aceea, mâniindu-se împăratul asupra lui Olimpie, l-a scos din dregătoria sa, pentru că a ales un patriarh ca acela, iar în locul lui Olimpie, punând pe Anastasie ca eparh a toată Palestina, l-a trimis în Ierusalim ca sau să înduplece pe patriarhul Ioan către împărtășirea lui Sevir sau să-l izgonească din scaun. Venind Anastasie, îndată a luat pe patriarh și l-a aruncat în temniță, iar acesta îl ruga pe eparh să-l lase, făgăduind că va face toate cele poruncite. Dar, zicea el, să nu ne arătăm că de nevoie facem voia împăratului, ci de bună voie. Deci a făgăduit că în duminica viitoare, în biserică înaintea poporului, va anatematisi soborul din Calcedon și va primi pe cel din Sidon, primind și împărtășirea cu Sevir. Și patriarhul, fiind scos din temniță, a trimis pe cineva în taină către cuvioși părinți Sava și Teodosie, ca să se sârguiască să adune pe toți părinții și să vină la dânsul în duminica viitoare în biserică. Atunci s-a întâmplat să fie în Ierusalim și Ipatie, rudenia împăratului, care venise pentru închinăciune. În ziua duminicii au venit amândoi arhimandriții Sava și Teodosie, fiind împreună cu ei o mulțime de monahi ca la 10.000, apoi, făcându-se adunare bisericească și Anastasie eparhului, intrând în biserică împreună cu Ipatie, rudenia împăratului și ostașii lor, cum și mulțime de popor adunându-se, s-a suit patriarhul în amvon, având cu sine pe Sava și pe Teodosie. Atunci tot poporul împreună cu monahii au strigat asupra patriarhului: anatematisește pe eretici și întărește soborul cel din Calcedon. Și luând patriarhul îndrăzneala, a strigat zicând: oricine cugetă într-o unire cu Eftihie, cu Nestorie, cu Sevir și cu Sotirih, să fie anatema. Asemenea și fericitul Teodosie cu cuviosul Sava au strigat: cine nu primește cele 4 soboare, ca pe cei 4 evangeliști, să fie anatema. Văzând aceasta, eparhul Anastasie s-a temut de mulțimea monahilor și a poporului și, ieșind din biserică de grab, a fugit în Cezarea, iar rudenia împăratului s-a jurat părinților că n-a venit să întărească credința lui Sevir, ci să se unească cu Sfânta Sobornicească Biserică. Și a dat cuvioșilor părinții lui Sava și Teodosie mulțime de aur ca să împartă monahilor care au venit cu dânsii. După aceasta, cuvioșii părinții au scris către împărat ca din partea soborului într-acest chip:
Domnul nostru Iisus Hristos, Împăratul tuturor și Dumnezeul cel veșnic, cu a sa bunătate a încredințat stăpânirii tale sceptrul împărăției pământești, vrând cu adevărat a da prin a voastră iubire de bunătate, pace bună tuturor bisericilor, iar mai vârtos Maicii bisericilor, Sfântului Sion, pentru că toți știu că de la această biserică s-a început taina cea mare a credinței celei drepte și a străbătut până la marginea pământului, pe care noi, cei ce suntem locuitorii acestor locuri dumnezești, primind-o din început de la Sfinții Apostoli, am păzit-o întreagă și nevătămată până în ziua de astăzi și în veac o vom păzi cu darul lui Hristos, neabătându-ne nici de cum din calea cea dreaptă spre cele potrivnice, nici vătămându-ne cu necuratele și deșartele lor glasuri. Deci când și împărăția ta, într-o aceeași credință, fără prihană și neîntinată te-ai hrănit și te-ai crescut, ne minunăm cum astăzi, în zilele împărăției tale, a năpădit atâta zarvă și atâta tulburare asupra Sfintei Cetății a Ierusalimului, încât nici pe slujitorii lui Dumnezeu nu îi lasă, ci pe preoți și pe monahi, care în tinerețe au iubit faptele cele bune și și-au ales viață blândă în tăcere, îi muncesc prin mijlocul cetății înaintea iudeilor și a neamurilor din Sfântul Sion și în locurile cele necurate îi izgonesc, ba încă îi silesc să facă lucruri din cele ce nu se cuvin credinței cele drepte, încât cei ce vin aici pentru rugăciuni, în loc de folos sufletului, află vătămare și smintindu-se de cele ce văd se întorc. Deci rugăm stăpânirea voastră ca să ne izbăviți de atâtea răutăți, al cărora aflător și început este sevir, căruia pentru păcatele noastre i s-a dat Biserica Antiohiei spre pierzarea însuși sufletului său și spre sminteala tuturor bisericilor, căci cum nu este sminteală ca noi, cei ce suntem ierusalimneni, acum să ne învățăm credința și cei ce am fost tuturor părinților la Evlavie, acum să fim văzuți că așa de târziu am cunoscut mărturisirea cea dreaptă? Audoară, nu înțelegem că învățătura ce s-a arătat de curând, care pare a fi îndreptare sănătoasă a credinței cele dintâi, care s-a așezat de părinți, nu este îndreptare, ci cu adevărat răzvrătire, care pregătește pierzarea sufletelor celor ce o primesc. Deci nu suferim altceva a adăuga mai mult către credință, decât cele ce s-au așezat de cei 318 Sfinți Părinți, de la Niceea și de ceilalți care au fost la cele 3 soboare a lumii, nici a schimbat ceva, și pentru aceasta suntem gata a ne pune sufletele noastre și a muri de va fi nevoie, iar pacea lui Dumnezeu, care covârșește toată mintea, să păzească credința noastră cea sfântă și viforul cel ridicat asupra ei să-l aline spre slava sa și spre podoaba împărăției tale. Primind împăratul scrisoarea aceasta de la Sfinții Părinți, s-a supărat foarte mult și cugeta să izgonească din hotarele Ierusalimului pe Patriarhul Ioan, împreună cu amândoi arhimandriții Sava și Teodosie. Dar purtarea de grijă a lui Dumnezeu n-a lăsat a se săvârși răutatea lui, că s-a întâmplat în acea vreme un război cu barbarii. Deci, lăsând pentru altă dată prigoana asupra bisericii și asupra cuvioșilor părinți, se pregăti de război împotriva barbarilor. Apoi, după izgonirea cea nedreaptă a Sfântului Patriarh Ilie, prin judecata cea dreaptă a lui Dumnezeu, s-a făcut foamete, uscăciune și lipsă mare prin toată Palestina, ca în zilele prorocului Ilie, căci se închisese cerul și nu da ploaie, încât se uscaseră izvoarele apelor, ba încă se înmulțiseră și lăcustele de umpluseră toată fața pământului, încât au mâncat toată iarba pământului și frunzele copacilor. Acea pedeapsă a lui Dumnezeu a ținut 5 ani, așa că mulți au murit de foame și de sete, încât poporul Ierusalimului zicea că pentru izgonirea cea cu nedreptatea Patriarhului Ilie pedepsește Dumnezeu Palestina cu foamete. 4. Continuarea din viața Sfântului Sava. În vremea aceea, chemând fericitul Sava pe egumenii celor 7 mănăstiri pe care le zidise el, le-a poruncit să nu se îngrijească de nimic din cele trupești, aducându-le aminte de cuvintele Evangheliei, care ne învață a nu ne îngriji ce vom mânca și ce vom bea sau cu ce ne vom îmbrăca, ci a ne pune nădejdea în Dumnezeu, care știe trebuințele tuturor. Deci erau hrăniți cu purtarea de grijă a lui Dumnezeu cea atotputernică. Altădată, apropiindu-se o zi de duminică, economul Lavrei celei mari a zis către cuviosul Sava:
Nu putem, Părinte, să tocăm în această sâmbătă și duminică pentru dumnezească liturghie, căci nu numai că nu avem ce pune înaintea părinților să guste când se vor aduna, dar nici pâine pentru Sfânta Jertfă nu se află. Iar Sfântul i-a răspuns: eu pentru lipsa hranei nu voi lăsa dumnezească slujbă, pentru că este credincios cel ce poruncește a nu ne îngriji pe a doua zi și puternic este a ne hrăni în vreme de foamete, dar să trimită eclesiarhul în cetate vreun vas sau haină și vânzând-o să cumpere cele trebuincioase pentru Sfânta Liturghie. Astfel, răspunzând Sfântul Economului, punându-și nădejdea în Dumnezeu, răbda. Însă n-a sosit ziua duminicii și iată au venit la dânsul câțiva tineri, trimiși din purtarea de grijă a lui Dumnezeu, aducând cu dânsii 30 de asini încărcați cu pâine, grâu, vin, untă, lemn și cu alte feluri de hrană, pe care le-au dat toate cuviosului. Iar el, mulțumit lui Dumnezeu, a zis către econom: ce zici, frate, oare vom opri să nu se toace în această sâmbătă și duminică, pentru că nu avem ce pune înaintea părinților când se vor aduna? Iar economul, minunându-se de credința cea mare a Sfântului și de marea purtare de grijă a lui Dumnezeu pentru dânsii, își ceru iertare pentru necredința sa. După aceasta a voit cuviosul Sava să cerceteze pe preasfințitul Ilie, patriarhul Ierusalimului, care era în surghiun. Și Sava era atunci de 80 de ani, deci luând cu dânsul 2 igumeni, pe Ștefan și pe Eftalie, s-au dus. Și văzând Ilie pe Sava și pe cei care veniseră împreună cu dânsul, s-a bucurat și a oprit câteva zile la dânsul și în toate zilele acelea ieșea din camera sa în ceasul al 9-lea, pentru că de la otpustul vecerniei și până la al 9-lea ceas din zi nu se arăta nimănui, ci închizând ușa petrecea în liniște, iar la al 9-lea ceas, ieșind la dâns, o spăta împreună cu ei și se mângâiau cu vorbe duhovnicești. Iar după otpustul vecerniei, iarăși intra în chilia sa de liniște. Iar odată n-a ieșit la dâns și după obicei și era a 9-a zi a lunii iulie, iar ei l-au așteptat până toată ziua negustând bucate. Către al 6-lea ceas din noapte, patriarhul a ieșit cu ochii plini de lacrimi și a zis către dânsii: voi mâncați, că eu n-am vreme, pentru că mă îndeletnicesc un lucru. Iar ei, întrebându-l cu sârguință pentru ce a zăbovit și a ieșit atât de târziu și pentru ce plângea așa, el, oftând greu și tânguindu-se, a zis către Sfântul Sava: o, fericite părinte, vai, că în ceasul acesta s-a săvârșit împăratul Anastasie, apoi se cuvine ca și eu după 10 zile să mă duc din viața aceasta și să mă judec cu dânsul înaintea înfricoșatei judecății a lui Dumnezeu. Deci așa a fost, căci după 10 zile s-a mutat la Domnul Preasfințitul Patriarh Ilie, îmbolnăvindu-se puțin înaintea sfârșitului său, iar fericitul Sava, îngropându-l cu cinste, s-a întors la lavra sa. Iar după moartea împăratului Anastasie se povestește că în noaptea aceea în care s-a făcut arătare Patriarhului Ilie, l-a lovit din înălțime un tunet și un fulger care a umplut palatul împărătesc și îl gonea acest fulger pe împărat, care alerga din loc în loc și din colț în colț, apoi, ajungându-l într-un loc, l-a ucis și astfel cel nelegiuit a murit fulgerat. După moartea răucredinciosului împărat Anastasie, a luat împărăția binecredinciosul Iustin, care a trimis poruncă prin toate laturile stăpânirii sale să libereze pe cei drept credincioși din surghiuni și fiecare să-și primească locul și dregătoria sa, iar soborul cel din Calcedon să-l scrie în Sfintele Cărți, ca astfel Biserica lui Hristos să aibă pace și liniște. Această poruncă împărătească, venind în Sfânta Cetate a Ierusalimului, toți bucurându-se, Patriarhul Ioan a rugat pe cuviosul Sava să se ducă în Cezarea și în Schitopolii, ca să arate acea scrisoare drept credincioasă a împăratului, apoi să scrie în cărțile bisericești soborul cel din Calcedon. Iar cuviosul, deși era neputincios cu trupul, fiind bătrân și obosit după multe nevoințe monahicești, dar pentru Biserica lui Hristos nu s-a lepădat de ascultarea aceea, nici nu s-a lenevit a suferi osteneala căii cele îndelungate, ci s-a dus cu alți monahi din cei mai de frunte. În Cezarea a fost întâmpinat de Sfântul Ioan Hosevitul, care era atunci acolo ierarh, iar în Schitopolii a fost primit cu dragoste de mitropolitul Teodosie și de toți cetățenii, unde a făcut și minuni
Astfel, pentru un samarinean numit Silvan, care avea o dregătorie și se sculase asupra creștinilor, a prorocit că se va arde cu foc în mijlocul cetății, cum va arăta cuvântul mai de pe urmă. Apoi a vindecat pe o femeie care curgea sânge, a tămăduit pe o fecioară îndrăcită și la urmă, aducând mult folos bisericii, s-a întors. După 4 ani de secetă în Palestina, era mare lipsă de apă, iar frații, vrând a se împrăștia, au rugat pe Sfânt ca să-i libereze, iar el, mustrându-i pentru nerăbdarea lor, le-a poruncit să nădăjduiască către Dumnezeu și a 3-a zi s-a arătat deasupra Lavrei un nor și s-a făcut vărsare mare de ploaie, încât s-au umplut rezervoarele Lavrei cu apă. Dar acea ploaie a fost numai în Lavră, iar peste locurile cele din prejur nici picătură de rouă nu s-a pogorât. Deci au venit la bătrân egumenii de la mănăstirile cele din jur, zicând: Cu ce am greșit ție, Părinte, că ne-ai trecut cu vederea și nu numai spre folosul Lavrei tale ai cerut ploaie de la Dumnezeu? Iar el i-a mângâiat cu cuvinte bune, dându-le nădejde că nu se vor lipsi nici mănăstirile lor de apă când va da Dumnezeu ploaie peste toată Palestina. Sosind al 5-lea an al foametei, era atâta lipsă de apă, încât săracii prin sfânta cetate murau de sete, căci din neploaie și din ruscăciunea cea mare s-a împuținat izvoarele și-au secat puțurile și s-au uscat pâraiele. Iar patriarhul Ioan era în mare întristare și umbla prin locurile acelea care erau odată băltoase, apoi săpând fântâni și puțuri, dorea să dea de apă și nu afla. În pârâul Siloamului a săpat cu multă osteneală și cu mulți lucrători până la 40 de stânjeni, dar nada de apă și deznădăjduindu-se plângea pentru nevoia cea de obște din toată cetatea. Atunci era luna septembrie și se apropia prasnicul înnoirii. Apoi, înștiințându-se că cuviosul Sava, prin rugăciunile sale, a dus ploaie în lavra sa, l-a chemat la sine și l-a rugat să mijlocească la Dumnezeu ca să miluiască pe poporul său și să nu-l omoare cu setea și cu foamea. Iar cuviosul Sava zicea: Cine sunt eu ca să pot potoli mânia lui Dumnezeu însumi fiind păcătos? Iar patriarhul îl ruga fierbinte. Apoi cuviosul a zis: Iată, ca ascultare merg la chilie și mă voi ruga bunătății lui Dumnezeu, iar de vor trece 3 zile și nu va fi ploaie, să știi că nu m-a ascultat Dumnezeu, deci rugați-vă și voi ca să ajungă rugăciunea mea către Dumnezeu. Acestea zicând s-a dus. Iar a 2-a zi s-a făcut arșiță mare și mulțime de lucrători au lucrat toată ziua la groapa, ceea ce s-a zis mai sus, iar după ce s-a înserat și a lăsat toate vasele și coșurile, nădăjduind că iarăși o să vină la lucru a 2-a zi. Dar sosind noaptea, a suflat vântul dinspre miază zi și au început tunete și fulgere și o ploaie mare s-a coborât toată noaptea, încât au umplut văile și pâraiele curgeau de pretutindeni. Atunci s-a înmulțit apa în locul cel săpat, iar țărâna care de atâta vreme și cu atâta osteneală a fost scoasă din puț, s-a dus la locul ei într-un ceas, acoperind vasele și coșurile. Iar puțul s-a potrivit cu pământul, încât nici nu se cunoștea locul cel săpat și toate lacurile Sfintei Cetăți s-au umplut cu apă, cu rugăciunile Sfântului Sava, iar poporul cu veselie dădea mulțumire lui Dumnezeu. În al 86-lea an al vieții cuviosului Sava s-a săvârșit patriarhul Ioan, lăsând după sine pe Petru, care era de fel din Elefteropoli, bărbat plin de fapte bune. Apoi, trecând 3 ani, împăratul Iustin, fiind bătrân și neputincios, a lăsat împărăția încredințând-o lui Justinian, nepotul său. Iar patriarhul Petru iubea pe cuviosul Sava și îl cinstea ca și ceilalți patriarhi de mai înainte și mergea deseori la dânsul în pustie. Patriarhul avea o soră cu numele Esihia, care viețuia după Dumnezeu. Aceea a căzut într-o boală grea și, sârguindu-se doctorii mulți să o vindece, nu sporeau nimic. Atunci patriarhul a rugat pe Sfântul Sava să vină în casa celei bolnave și să facă rugăciune pentru dânsa, iar el venind a însemnat pe bolnavă cu semnul crucii de 3 ori și îndată s-a sculat sănătoasă, slăvind pe Dumnezeu. După aceasta, cuviosul și de Dumnezeu purtătorul părintele nostru Teodosie s-a dus la Domnul în a 11-a zi a lunii ianuarie. Atunci era cuviosul Sava de 91 de ani de la nașterea sa. În acea vreme, samarinenii care viețuiau în Palestina, rupându-se de sub stăpânirea împăratului grecesc, și-au făcut împărat din neamul lor pe unul cu numele de Iulian, care s-a sculat asupra creștinilor și mare răutate le făcea.
Multe biserici le-a prădat și le-a ars, apoi năvălind asupra satelor și a cetăților omora mulțime de creștini, dar mai ales în hotarele Neapolei, unde, prinzând pe episcopul Samon, l-a omorât cu sabia, iar pe preoții cei ce erau împreună cu dânsul, tăindu-i bucăți, i-a amestecat cu moaștele sfinților mucenici și i-a ars în foc. Și înștiințându-se despre aceasta, împăratul a trimis mulțime de oaste asupra samarinenilor. Apoi, făcându-se război, Iulian, împăratul samarinenilor, a fost omorât. Atunci Silvan, despre a cărui pierzare a prorocit cuviosul Sava, a fost prins de creștini și ars în mijlocul cetății Schitopolei. Iar Arsenie, fiul lui, s-a dus la Constantinopol și, după puțină vreme, nu se știe în ce chip, a aflat har la împăratul, că s-a făcut dregător în palatele împărătești și, câștigând îndrăzneală la împărat, spunea minciune asupra creștinilor din Palestina, fiind el însuși în păgânătate ca samarinean, ca și cum ei ar fi pus pricinuitor răscoale și dezbinării samarinenilor de sub stăpânirea împărătească. Deci s-a mâniat împăratul asupra palestinienilor, crezând minciunile lui Arsenie samarineanul. Despre aceasta, înștiințându-se Petru, patriarhul Ierusalimului, a rugat împreună cu episcopii care erau sub dânsul pe fericitul Sava să meargă până la Constantinopol spre a potoli mânia împăratului și să-l roage pentru multele nevoi ale bisericii și ale cetăților. Iar cuviosul Sava, deși acum era foarte bătrân, s-a dus cu sârguință, cinstind trebuințele bisericii mai mult decât odihna sa. Iar binecredinciosul împărat Justinian, precum și Epifanie, patriarhul Constantinopolului, înștiințându-se despre venirea lui, au trimis bărbați cinstiți ca să-l întâmpine. Și înfățișându-se el înaintea împăratului, a deschis Dumnezeu ochii lui Justinian, precum odinioară pe ai lui Anastasie, și a văzut darul lui Dumnezeu peste capul cuviosului Sava, luminat, strălucind și ca o cunună înconjurând capul lui cu raze ca de soare, de care lucru înfricoșându-se împăratul s-a sculat de pe scaunul său și închinându-se lui ceru binecuvântare. Deci, cuprinzând capul cuviosului, l-a sărutat cu dragoste și cu bucurie. Apoi a rugat pe bătrân ca și pe împărăteasa Teodora să o învrednicească de binecuvântarea lui, iar împărăteasa, când a văzut pe cuviosul Sava, s-a închinat lui zicând, roagă-te pentru mine, părinte, ca să mi se dea rod pântecelui. Iar bătrânul a zis, Dumnezeu, stăpânul tuturor, să păzească împărăția voastră. Împărăteasa a zis, roagă pe Dumnezeu, părinte, să dezlege nerodirea mea și să mă învrednicească a naște fiu. Zisa bătrânul, Dumnezeu slavei să păzească împărăția voastră în buna credință și să vă dea biruința asupra vrășmașilor. Iar împărăteasa, rugându-se și a treia oară bătrânului pentru dezlegarea nerodirii sale, a auzit aceleași cuvinte ca mai înainte și s-a tulburat. Ieșind cuviosul de la împărăteasă, părinții care erau cu el au zis către dânsul, pentru ce, părinte, ai mâhnit pe împărăteasă și nu te-ai rugat pentru dânsa după cererea ei? Răspunsa lor bătrânul, credeți-mă, părinților, că nu va ieși fiu din pântecele ei ca să nu se adape cu învățătura al lui Sevir și să tulbure biserica lui Hristos mai mult decât Anastasie. Cu aceste cuvinte, cuviosul a adeverit că împărăteasa cugeta întrânsa cele ereticești. După aceea, primind împăratul rugămintea cuviosului, mânia ce o avea împotriva palestinienilor, a întors-o asupra samarinenilor și a rânduit așezământul acesta, ca samarinenii să nu facă adunare pentru ca fiii să nu ia moștenire după părinților, în sfârșit ca să fie uciși cei mai mari ai lor, care au fost pricinuitori ai războiului. Atunci și Arsenie samarineanul s-a făcut nevăzut, pentru că poruncise împăratul să-l omoare, iar mai pe urmă, alergând la Sfântul Sava și căzând la picioarele lui, ceru Sfântul Botez, ca astfel să se izbăvească de mânia împărătească și să scape de moarte, deci s-a botezat el și cu toți casnicii lui săi. Iar împăratul, vrând să arate harul său și să facă după plăcerea cuviosului Sava, l-a poftit să-i ceară orice-i trebuiește și să ia aur pentru trebuința mănăstirilor sale cât va voi. Iar cuviosul, nepoftind bogăție, ci cele de folos creștinilor, a rugat pe împărat să ierte câtva timp birul cel împărătesc ce se lua din Palestina, căci a sărăcit poporul din pricina prădării de către samarineni, iar bisericile cele arse și dărâmate de samarineni să se zidească iarăși cu cheltuiala împărătească. În Sfânta Cetate să se zidească casă de străini pentru odihna creștinilor care vin de departe, să se închine mormântului Domnului,
După aceea să se zidească spital pentru cei străini și să se rânduiască doctori. Apoi Biserica Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, căreia i-a pus temelia Patriarhului Ilie, să se termine, să se zidească o cetate în pustie, mai jos de mănăstirile lui, și să rânduiască întrânsa strajă de ostași, ca să le apere de năvălirea barbarilor, iar mai vârtos să se sârguiască a dezrădăcina din toată împărăția sa eresului Arie, a lui Nestorie, a lui Origen și al altor eretici, care tulbură Biserica lui Dumnezeu. Pentru toate acestea a făgăduit că Dumnezeu va da împăratului țările pe care le pierduseră împărații cei mai dinainte, adică Roma și Africa, ca iarăși să se împreuneze sub stăpânirea grecească. Iar împăratul, ascultând acestea toate, a poruncit să fie după cererea Sfântului, singur punând sârguință ca de grabă să se săvârșească întru toate dorința cuviosului. Rânduind împăratul toate după cererea Sfântului, împreună cu sfetnicii și cu vistiernicii săi, cuviosul s-a retras puțin în lături și citea psalmii lui David, săvârșindu-și ceasul al treilea, iar unul din ucenicii săi, anume Irimia, apropiindu-se de dânsul, a zis: Cinstite părinte, împăratul are multă sârguință pentru împlinirea cererii tale, iar tu pentru ce te depărtezi de dânsul și stai deoparte? Zisa lui bătrânul: Fiule, ei săvârșesc lucrul lor, iar noi să facem lucrul nostru. După aceasta, împăratul, dând scrisoare Sfântului, l-a liberat cu pace, iar Dumnezeu, pentru dragostea împăratului care a arătat-o către cuviosul Sava și pentru împlinirea cererilor lui, l-a răsplătit în mit, că s-a împlinit prorocia bătrânului și peste puțină vreme a dobândit două mari biruințe asupra vrășmașilor, adică a luat Roma și Africa, precum și pe amândoi împărații, pe Vitis al Romei și pe Ghelimir al Cartaginei, pe care i-a văzut aduși în Constantinopol ca pe niște robi. Iar cuviosul Sava, întorcându-se la Ierusalim, iarăși a fost rugat de patriarh și de episcop să meargă în Cezarea și în Schitopoli, ca să arate scrisorile cele împărătești. Acolo, văzând un copil mic, pe nume Chiril, scriitorul de mai târziu a vieții Sfântului Sava, l-a numit ucenic al său, prorocind pentru dânsul că o să fie călugăr și locuitor în lavra lui. Și întorcându-se de acolo și petrecând puțină vreme, a căzut în boală grea. Despre aceasta, înștiințându-se patriarhul Petru, a venit ca să-l cerceteze și văzând că nimic nu se află în chilia bătrânului din cele ce sunt pentru trebuința bolnavului, decât numai puține curmale și niște finice vechi, l-a luat pe un pat și l-a dus la episcopia sa, unde el însuși îngrija de dânsul, slujindu-i cu mâinile sale. Și trecând puține zile, cuviosul Sava a avut o vedenie dumnezească, vestindu-i despre mutarea sa, ce avea să fie în curând, iar el, spunând patriarhului vedenia, se rugă să-l lase să se ducă la lavră, pentru ca să se săvârșească în chilia sa. Iar patriarhul, vrând să facă toate după plăcerea lui, l-a trimis la chilia lui cu toate cele de trebuință pentru odihna bolnavului. Iar bătrânul, culcându-se în chilia sa, a chemat pe toți părinții și frații și le-a dat sărutarea cea mai de pe urmă, punându-le igumen în locul său pe un bărbat vrednic cu numele Melit, poruncindu-i să păzească fără vătămare toate așezămintele mănăstirii date de dânsul. Apoi au trecut 4 zile, negustând nimic, nici vorbind cu nimeni, iar în seara sâmbătei, cerând preacuratele taine și împărtășindu-se, a zis cuvântul cel mai de pe urmă: Doamne, în mâinile tale îmi dau Duhul meu. Și așa s-a săvârșit în a 5-a zi a lunii decembrie, deci, viețuind 94 de ani, a trecut la viața cea neîmbătrânită, petrecându-l îngerii lui Dumnezeu și sfinții mucenici. După aceea, îndată s-a auzit în toate hotarele Ierusalimului despre adormirea cuviosului și s-au adunat de prin toate lavrele și mănăstirile mulțime mare de monachi și a venit patriarhul cu episcopii și cu dregătorii cetății. Și, cântându-se cele de îngropare, s-a pus trupul lui cu cinste între amândouă bisericile, în locul unde cuviosul a văzut cândva stâlpul de foc. Iar despre aceea că Sfântul lui suflet a fost petrecut la cer de îngeri și mucenici, s-a adeverit astfel. Era în Sfânta Cetate un vânzător de argint de loc din Damasc, cu numele Romul, slugă al mai marelui Ghetsimaniei. Acela însuși a mărturisit că în vremea mutării cuviosului părintului nostru Sava, tâlharii, spărgând casa lui, au furat mult argint și al său
și străin care era la dânsul, ca la 100 de litre. Deci Romul, fiind în mare mâhnire, a mers în biserica Sfântului Mucenic Teodor și a petrecut acolo 5 zile, plângând și aprinzând o făclie înaintea altarului, iar în a 5-a noapte a dormit și a văzut pe Sfântul Mucenic Teodor, zicând către dânsul: Ce ți este, frate, și pentru ce te mâhnești și plângi? Iar el a zis: Pentru că am pierdut argintul meu și cel străin, prădat fiind de tâlhari, de aceea plâng, mă rog și mă tânguiesc, însă nimic n-am folosit, fiind neauzit de tine. Iar Sfântul a zis: Să mă crezi, frate, că n-am fost în zilele acestea aici, pentru că ni s-a poruncit tuturor mucenicilor a ne aduna ca să întâmpinăm Sfântul Suflet al cuviosului Sava care a ieșit din trup și să-l petrecem până la locul cel de odihnă, iar acum nu mai plânge, ci du-te în cutare loc, spunând numele locului, și vei afla ce ți s-a furat. Iar Romul, sculându-se îndată și luând pe unul din prietenii săi, s-a dus la locul cel arătat și a aflat așa precum i s-a arătat în vedenie de Sfântul Teodor. Apoi nu se cuvine a tăcea și altele din minunile ce s-au făcut după mutarea cuviosului. 2 frați iubitori de străini, având o vie și odihnind pe frații care veneau la dânsii din lavra fericitului Sava, s-au îmbolnăvit de o boală grea chiar în vremea culesului viei, încât ei deznădăjduiseră de viața lor, însă aveau dragoste și credință către cuviosul Sava, de care, aducându-și aminte, îl chemau un ajutor. Iar Sfântul, grăbind spre rugăciunea lor, s-a arătat fiecăruia deoseb, zicând: Iată, am rugat pe Dumnezeu pentru sănătatea voastră și v-a dat după cerere, deci sculați-vă și mergeți la locul vostru. Iar ei, simțindu-se că sunt sănătoși, au preamărit pe Dumnezeu și au mulțumit Sfântului. De atunci, în toți anii, făceau praznic mare în ziua aceea în care s-a săvârșit pentru ei acea minune. O femeie cu numele Ghinarusa, binecredincioasă și cu fapte bune, a făgăduit să dea 2 perdele pentru podobirea bisericilor din Castelin și din Peșteră. Dar din lenevirea țesătoarei nu s-au pregătit de grabă acele perdele, de aceea Ghinarusa se mâhnea. Atunci i s-a arătat cuviosul Sava, zicându-i: Nu te mâhni, căci mâine va începe a se săvârși lucru, pentru că nu va fi fără folos darul tău. Apoi s-a arătat și țesătoarei și cu mânie a mustrat lenevirea ei. Deci, făcându-se ziua, au spus una alteia ceea ce văzuseră, așa că de grabă s-a săvârșit lucru. Economul avrei celei mari a năimit cămile de la saraceni ca să aducă de la marea moartă grâul cel cumpărase. Deci, mergând cămilele cu grâul spre lavră, una din ele, abătându-se din cale spre dreapta, a căzut de pe mal în râu cu toată sarcina ce era pe dânsa și se tăvălea în baltă. Iar stăpânul cămilei, fiind saracin, a strigat: O, Părinte Sava, ajută-mi și nu lăsa ca să piară dobitocul meu. Și îndată în clipeala ochiului a văzut un bătrân cinstit șezând pe cămilă, apoi alergând pe altă cale și coborând în râu a aflat dobitocul său nevătămat, iar pe cel ce ședea pe dânsul nu l-a văzut, asemenea și grâul l-a găsit întreg. Din acea vreme, în toți anii, venea săracinul în acea lavră de se închina mormântului cuviosului Sava. Odată, origeniștii, adunându-se din diferite locuri, având în cap pe unul Leontie, voiau să năvălească fără de veste asupra lavrei celei mari și să risipească turma cea drept credincioasă a cuviosului Sava și toată lavra până în temelie să o dărâme. Deci pentru acea faptă pregătită, mulțime de casmale și unelte de fier, precum și arme multe, mergeau în calea lor cu mare mânie. Atunci era ca la al 2-lea ceas din zi și a căzut peste dânsii pe cale așa o ceață și o negură, încât toată ziua ostenindu-se n-au aflat lavra, ci i-au rătăcit prin locuri neumblate, unde i-a ajuns noaptea și abia a doua zi s-au aflat lângă mănăstirea Sfântului Marchian și, pricepând că nimic nu pot folosi, s-au împrăștiat cu rușine fiecare între ale lor, împlinindu-se cuvintele lui Isaia prorocul: sfărâmare și nevoie în căile lor, pipăi vor ca orbi zidul și ca cei ce sunt fără de ochi vor pipăi și vor cădea în amiază zi ca în miezul nopții. Iar Dumnezeu păzea lavra pentru plăcutul său cuviosul Sava, care bine s-a nevoit întrânsa, cu ale cărui rugăciuni
să ne păzească și pe noi de toate răutățile, prea bunul și unul în treime, Dumnezeu Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, căruia se cuvine slava în veci. Amin.